Undeva departe de oraș, pe unul dintre cele mai obișnuite terenuri de vacanță, avea loc o petrecere veselă și destul de zgomotoasă. Casa de vacanță era decorată cu ghirlande colorate. Dacă te uitai de la distanță, părea că casa se scufundă în licăriri de lumini. O mulțime de lumini strălucitoare, iar de pe teren se auzea muzică energică. Se auzeau voci vesele și relaxate. S-ar fi putut crede că acolo câțiva adolescenți sărbătoreau o zi importantă pentru ei. Dar acea casă nu aparținea deloc adolescenților. O pereche căsătorită, care a trăit suflet lângă suflet timp de mai mult de 20 de ani, a decis să organizeze o petrecere. La prima vedere, părea că sărbătoarea avea loc cu un motiv important și semnificativ. Prea mulți oameni erau în acea casă, muzica era prea tare. Dar adevărul s-a dovedit a fi mult mai interesant. De fapt, perechea căsătorită organiza astfel de sărbători pur și simplu. În fiecare weekend ieșeau undeva, fiecare zi liberă de muncă nu trecea pentru ei în zadar. Așa că și de data aceasta familia a organizat o petrecere fără motiv. Pur și simplu pentru că își permiteau. Pur și simplu pentru că le plăcea distracția și le plăcea să fie în centrul atenției. Iar motivul nu le era deloc necesar. Își trăiau fiecare zi așa cum mulți nu sărbătoresc nunțile sau aniversările. Fiecare zi începea cu zâmbete și se încheia cu strălucirea luminii. La acea petrecere de la țară au fost invitați o mulțime de oameni, numeroși membri ai familiei, prieteni, colegi de școală. Părea că fiecare dintre invitați era bucuros să fie acolo și susținea pe deplin atmosfera veselă a acestei sărbători. Dar așa părea doar la prima vedere. O femeie stătea departe de toți, în mâinile ei era un pahar de carton cu șampanie, iar pe fața ei se citea nemulțumirea. Totul era din cauza că, cu puțin timp în urmă, trecuse printr-un divorț. Femeia îi cunoștea pe sărbătoriți, pe cuplul căsătorit, de mai bine de 20 de ani și în toți acești 20 de ani s-a întrebat același lucru. Cum le-a reușit? Însă ea, în toți acești ani, a fost căsătorită de mai multe ori, dar niciunul dintre căsniciile ei nu a fost menit să fie fericit și de lungă durată. Primul soț a prins-o cu amanta. Al doilea soț s-a dovedit a fi un escroc care a vrut doar să o înșele și să o jefuiască. Al treilea soț s-a dovedit a fi un adevărat leneș, care nu voia să muncească și să aducă bani în familie, iar al patrulea a plecat de lângă ea, deoarece ea l-a înșelat deja. La aproape 50 de ani, nu reușise să găsească fericirea în viața de familie, așa că fericirea altora îi provoca durere în suflet. O cunoștea pe Rita și pe Mihail încă din tinerețe. Toți împreună au studiat la o școală de circ, iar în toți acești ani a invidiat fericirea și dragostea lor. Făcând o înghițitură mare de șampanie, ea, îndreptându-se, s-a dus în direcția în care se aflau sărbătoriții. Văzând-o pe colega ei, Rita, gazda acelei case, a zâmbit. Ludmila, nu te-am văzut toată seara. Vino repede la noi. Auziți cuvintele soției, Mihail a zâmbit și el. Fără să-și desprindă mâinile de ale soției, cu o mână liberă a salutat-o pe prietenă, invitând-o să se apropie. Și adevărat, Ludmila, unde ai dispărut? Toată seara nu am avut niciun semn de viață de la tine. Unde ai fost? Ludmila s-a apropiat și a zâmbit reținut. Așa, nimic important. Nu eram în dispoziție. Dar voi? A întrebat ea cu grijă. Cum? Viața de familie? Viața de familie. Ca întotdeauna, totul este super, a răspuns Rita, continuând să zâmbească fericit. Nu-mi amintesc să fi fost altfel. Nu-i așa, Mihail? A întrebat ea pe soțul ei, dându-i din ochi. Da, totul este minunat la noi, a dat el din cap în semn de aprobat. Dar unde este soțul tău? Îmi amintesc că te-am invitat nu singură. Sunt în divorț, a răspuns Ludmila sec. Chiar ieri a fost procesul. În răspuns, Rita a oftat, ridicând din numeri. Cum așa, Ludmila? Cum așa? Mihail a susținut-o pe soție în uimire. Ludmila, a întins el. Ce ai făcut? Ce s-a întâmplat de data aceasta? Nimic important. M-am uitat la prieten cu o oarecare și retenie. Pur și simplu suntem oameni diferiți, nu ne-am înțeles caracterele. Rita a dat din cap în semn de aprobat. Da, așa se întâmplă. Dar tu, cel mai important, nu te supăra. Totul este încă înainte. Ludmila a scos un sunet de nemulțumire. Dar de unde știi tu, Rita, cum este?
Tu ai ieșit odată la căsătorie și totul este bine pentru voi. Gazda serii a înclinat ușor capul. Ei bine, da, am avut noroc. L-am întâlnit pe iubirea mea încă din studenție, dar asta nu înseamnă că trăiesc într-o bulă de săpun. La urma urmei, am 2 surori, iar Mihail are un frate. Avem mulți cunoscuți, prieteni. Ce povești nu am auzit? Apropo, care este căsătoria ta? A 3-a? A 4-a? A răspuns Ludmila. De cât timp vă cunosc, nu pot înțelege. Cum ați reușit? Ce anume? A întrebat Mihail. Cum ați reușit? O căsnicie atât de lungă și, mai ales, fericită. Mihail și Rita s-au privit și au râs în cor. Pur și simplu ne iubim, au răspuns ei simultan și au râs din nou. Pur și simplu suntem destinați unul altuia de soartă, au răspuns ei la fel. Văzându-le fețele fericite, Ludmila a simțit un fior. Ce bucurie! A răspuns ea ironic. Nu, dar spuneți-mi, cum ați reușit să trăiți atât de mulți ani împreună și să nu vă certați niciodată? Care este secretul vostru? Ludmila, nu avem niciun secret, pur și simplu suntem compatibili, ca și Nian, a răspuns Mihail râzând. Așa este, a intervenit Rita, nu există niciun secret, pur și simplu, probabil, ne-a fost noroc. Ludmila a dat din ochi. Nu răspundeți în general. Am nevoie de sfaturi. De câți ani sunteți împreună? Nu cred că nu aveți niciun secret pentru o căsnicie fericită. În curând vom sărbători nunta de argint. 25 de ani, a răspuns Rita, nu știu ce să-ți recomand. Poate ar trebui să te uiți la al nostru Lion? Ei bine, îți amintești, am studiat împreună. El, se pare, a avut o slăbiciune pentru tine. Ludmila a făcut un gest de indiferență în direcția ei. În general, totul este clar cu voi. Nu vreți să împărtășiți secrete. A scos un sunet. Dar cum veți sărbători nunta de argint? Nu cred că oameni ca voi nu vor organiza o adevărată sărbătoare. Desigur, vom sărbători cu fast, a răspuns Mihail zâmbind. Dar cum anume, nu voi spune încă. Vreau să-i fac o surpriză Ritei. Ludmila s-a uitat la pereche cu o privire critică. Se pare că știu care este secretul vostru, a spus ea deodată. Da? Și care este? A întrebat Mihail. Că nu aveți copii. Auziți asta? Pe fața Ritei imediat a dispărut zâmbetul. Privirea ei s-a întristat, iar umerii i s-au lăsat. Și ce este bun în asta? A întrebat ea. Cum adică? Nu cheltuiți bani pe copii, trăiți în plăcerea voastră, fără obligații, trăiți cum doriți. Timp de câteva secunde, Rita și-a închis ochii. Apoi, deschizându-i, a întrebat, încercând să-și transmită vocea într-un ton binevoitor. Deci, fiica ta îți este o povară? Desigur că nu, a răspuns Ludmila. Fiica este cea mai bună parte din viața mea. Dar tu nu poți înțelege. Ești complet diferită, nu ai nevoie de maternitate, nu-i așa? Rita a încercat câteva secunde să se stăpânească, dar s-a dovedit a fi mult mai greu. Privind-o pe prietenă cu o privire de judecată, s-a întors brusc și a plecat. Ludmila a privit-o cu mândrie, simțind o satisfacție. A zâmbit șiret, întorcându-se din nou spre Mihail, care rămăsese pe loc în indecizie, și a întrebat, încercând să-și pună o mască de prostie, oare am supărat-o pe Rita? Ce păcat! A spus ea cu o regretare prefăcută. Dar de ce s-a supărat? De vreme ce tot ce am spus este adevărat, nu înțeleg de ce ar trebui să mă supăr. Totul înțelegi, Ludmila, a răspuns gazda petrecerii. Știi că Rita a vrut mereu copii. Dacă ar fi vrut, ar fi adoptat din orfelinat, a replicat ea. Dar Rita pur și simplu nu are nevoie. Nu suportă responsabilitatea, vrea doar să se distreze. A coborât vocea. Dar ești la fel? Oare nu ai visat niciodată la o familie completă? Copii? Gândește-te la asta, a spus ea, dând din ochi. Apoi, Ludmila a părăsit petrecerea, lăsând o umbră de îndoială asupra acestei familii unite. Mihail, Rita și adevărul erau compatibili unul cu celălalt. Au trăit cu adevărat într-o căsnicie fericită timp de aproape 25 de ani. Mulți dintre cunoscuții lor comunii se mirau adesea de cât de asemănători erau soții, iar asta era o pură adevărată. În tinerețe, ei glumeau adesea că aveau o singură minte pentru amândoi.
Rita a intrat la școala de circ cu un singur scop. Îi plăcea slava, voia să devină artistă, voia să performeze pe scenă, simțind privirile publicului asupra ei. Mihail, când a intrat la aceeași școală, voia ceva puțin diferit. Voia mai degrabă să organizeze spectacole decât să fie participant direct. Acolo, la școala de circ, s-au cunoscut, îndrăgostindu-se unul de celălalt din prima clipă. Poate că Rita nu era pregătită imediat pentru o astfel de apropiere, dar totuși voia să se dedice scenei, nu familiei. Dar colegul ei de grupă, Mihail, a fost mai mult decât insistent. Reușind să o cucerească pe frumoasa Rita, el i-a câștigat inima odată pentru totdeauna. Perechea a reușit să se căsătorească înainte de a termina studiile. La un moment dat, colegii lor de grupă nu i-au mai perceput ca pe niște indivizi separați. Odată ce au devenit un întreg, pentru toți nu s-au mai considerat separați. Odată ce au devenit Mihail și Rita, uitând că odată erau chiar străini. După terminarea studiilor, li s-a părut că voiau lucruri complet diferite. În timp ce Rita visa la scenă, Mihail visa să organizeze și să decoreze acea scenă. Astfel, în mințile lor a apărut simultan o idee minunată. Au deschis propria agenție de organizare a petrecerilor și și-au dedicat întreaga viață acestui domeniu. La început, tânăra pereche era singura echipă din firma lor mică. Promovând activ serviciile lor, au început treptat să primească comenzi pentru organizarea petrecerilor pentru copii și nu numai. Au cheltuit toți banii lor pe recuzită, cumpărând tot felul de costume. Ce nu au fost? Și Moș Crăciun împreună cu Nea Crăciun, și personaje din poveștile pentru copii, și Lunțic, și Zeleboba, și tot felul de monștri de Halloween, și elfii, și gnomii. Chiar și personaje din filme cunoscute au fost și au parodiat vedete de pe scenă, îmbrăcându-se în diferite roluri. Timpul a trecut, agenția lor a crescut tot mai mult, iar în timp au apărut chiar și actori angajați care jucau rolurile principale. Mihail s-a retras rapid din activitățile legate de performanțe, ocupându-se de organizare. Rita, la rândul ei, a continuat să performeze mulți ani, dorind să atragă atenția asupra ei, dorind să strălucească, indiferent de circumstanțe. După 10 ani de muncă asiduă, afacerea lor a crescut la dimensiuni nemai văzute. Aveau deja o mulțime de actori profesioniști sub comanda lor. Au reușit chiar să deschidă o mică rețea de magazine, vânzând recuzită pentru petreceri și spectacole. Când amândurora le-a împlinit 30 de ani, în viața lor a apărut acea întrebare cu care se confruntă aproape toți la vârsta lor. Ar fi timpul să ne gândim la copii, au decis ei într-o zi. Dar Dumnezeu avea planuri complet diferite pentru ei, iar copiii, așa cum s-a dovedit, nu le erau destinați. Primele câteva ani, Rita a încercat să rămână însărcinată, dar, așa cum s-a dovedit, acest lucru era imposibil. După 3 ani de încercări fără succes, a mers la o consultație și a aflat un lucru înfricoșător, s-a dovedit a fi infertilă. Timp de câteva luni, tânăra femeie s-a închis de restul lumii, căzând în depresie, dar soțul ei iubitor și devotat a ajutat-o să depășească acest lucru, iar ideea de a deveni părinți a uitat-o pentru totdeauna. De atunci, s-au dedicat complet muncii, iar când afacerea lor se apropia de 20 de ani, a devenit un adevărat exemplu de urmat. Familia Chita a participat chiar la conferințe, împărtășind experiența lor cu tinerii, explicându-le cum să-și dezvolte afacerea de la zero. Erau adevărați muncitori, dar nu uitau niciodată de distracții. Mihail și Rita erau oameni veseli, ușori, iar casa lor era întotdeauna plină de oaspeți. În fiecare weekend își petreceau timpul pozitiv, în natură, la spa, sau ieșeau la cinema, la cumpărături sau la restaurant. Petrecerile lor erau considerate printre cele mai bune din oraș, erau cunoscuți ca cei mai buni organizatori și pur și simplu oameni veseli. Fiecare zi a lor era ca o sărbătoare. Iar fiecare sărbătoare amintea de un adevărat festival. Erau cunoscuți ca oameni imprudenți, ușuratici și sociabili. Dar puțini știau ce au trebuit să îndure. Mulți ani, Rita nici măcar nu s-a gândit la o posibilă sarcină. Dar în momentul în care a aflat că nu va putea deveni mamă, a fost un adevărat șoc pentru ea. Când avea 20 de ani, nu se gândea la familie și copii, visând doar la faimă. Când a împlinit 25 de ani, putea doar să se ferească de rudele insistente, spunând că se va gândi la copii cândva mai târziu. La 30 de ani, Rita nu era îngrijorată, hotărând că nu era încă timpul. Dar la 33 de ani, descoperind boala ei, a realizat că nu va experimenta niciodată fericirea maternității.
Se gândea adesea la sine ca la o femeie stricată, ca la una greșită și oarecum diferită. Privind la surorile ei mai mici, fiecare dintre ele având câte 2 copii, simțea că o apasă o adevărată melancolie. Au trecut mulți ani pentru a se accepta și a trăi normal. Atunci a decis că va deveni, dacă nu cea mai bună mamă, atunci cea mai bună mătușă pentru nepoții ei. Mihail avea și el 2 nepoți. Copiii rudelor îi considerau cei mai buni unchi și mătuși și așteptau mereu apariția lor. La începutul carierei lor, adesea se dădeau drept vrăjitori, copiii la petrecerile căror ei performau îi considerau cei mai buni dintre cei buni, amintindu-și mult timp de spectacolele lor. Mihail și Rita jucau adesea pe Moș Crăciun și Nea Crăciun, iar după un timp în cariera lor, parcă au devenit cu adevărat acești eroi, erau iubiți și așteptați de toți, de la cei mici la cei mari. Și iată că în familia organizatorilor de petreceri se apropia o dată importantă. În curând trebuiau să sărbătorească nunta de argint, 25 de ani de viață împreună. Desigur, pregătind o sărbătoare neobișnuită și strălucitoare, nu uitau să se bucure unul de altul cu surprize. Spunându-i soției că se pregătește să meargă într-un alt oraș pentru o achiziție în gros pentru magazinele lor, Mihail a început să-și adune lucrurile, plecând într-o călătorie importantă pentru el. Mihail se pregătea cu adevărat să meargă într-un alt oraș, dar nu pentru cumpărături. De fapt, a decis să pregătească un cadou neobișnuit pentru soția sa. Deoarece soții se cunoșteau bine, Mihail știa care era visul principal al soției sale. Încă din copilărie, Rita visa să performeze odată singură în fața unui mare public. Chiar în ziua aniversării căsătoriei lor, Mihail a realizat că este timpul să transforme acest vis în realitate. Pentru a face totul în secret, a trebuit să caute un loc potrivit în alt oraș, astfel încât să fie mai puține șanse ca soția lui să afle despre surpriza grandioasă la momentul nepotrivit. A găsit un loc potrivit și a purtat negocieri lungi pentru a închiria acel loc pentru performanța Rita, deci Rita nu a ieșit niciodată pe o scenă mare, iar actorii în timpul petrecerilor a lăsat-o de ceva vreme, ea mai avea de arătat. De câteva ori pe săptămână se antrena, menținându-și corpul puternic și sănătos, iar de asemenea avea un număr acrobatic complet pregătit, pe care visa să-l arate vreodată publicului. După ce a convenit cu locul, Mihail a început pregătirile active pentru această performanță, despre care artista nici măcar nu bănuia. Cu câteva zile înainte de sărbătoare, Mihail, avertizându-și soția despre plecare, era deja gata să plece. Rita a ieșit să-l conducă, iar între ei a avut loc o conversație neobișnuită. Chiar trebuie să pleci acum? Era obosită, se sprijinea cu spatele, iar ușa din coridor îl conducea pe soț în călătorie. Poate că am putea merge mai târziu? Împreună? Rita, ce este? Cândva îți plăcea să rămâi singură. Îmi plăcea, adevărat. Dar ceva în ultima vreme nu mă face să mă simt foarte bine. Poate că ar trebui să așteptăm cu achiziția? Te simți rău? Ce ai? El a lăsat geanta din mână și a alergat spre soție în pantofi. Nu, nu, a spus ea, retrăgându-se, te-ai înțeles greșit. Mă simt bine fizic, dar moral mă simt neliniștită în ultima vreme. Pur și simplu nu știu unde să mă pun. De ce, Rita? Ce s-a întâmplat? El a luat-o insistent de mâini și i-a privit în ochi. Îți amintești ce a spus Ludmila? A suspinat ea. Mi s-a părut că a spus toate acestea nu doar așa. Și ce a spus? Nu-mi amintesc. El a făcut un pas înapoi, ușor neliniștit. Despre copii. Îți amintești ce ton avea? Parcă se lăuda în fața mea? Acea conversație cu Ludmila acum nu-mi iese din cap. Mi-am amintit. Las-o. Pur și simplu nu poate găsi un bărbat, de aceea se enervează. Nu este asta. Pur și simplu mi s-a părut. Dar lasă, uită. Nu, spune, a replicat el. Spune-mi ce ți s-a părut. Trebuie să plec din casă. Să nu lăsăm această temă deschisă. Mi s-a părut că parcă flirta cu tine, iar pe mine parcă încerca să mă umilească. Știi, asta nu este bine. Ei bine, cum vrei tu, a râs el. Nu poate fi așa. Da, știu, a răspuns ea, relaxându-se puțin. Înțeleg totul perfect, dar nu pot să-mi scot din cap. Nu te îngrijora, a răspuns soțul ei și a tras-o în brațe. Nu este timpul pentru nervi acum. Avem o dată importantă în curând. Îmi amintesc, a răspuns ea încet, iar după o secundă conversația lor a fost întreruptă de sunetul unui mesaj SMS.
Rita a băgat mâna în buzunarul halatului ei de mătase și s-a încruntat citind mesajul primit. Cine este? A întrebat-o Mihail. Ceva de lucru? Nu. A râs nervos. Când te întorci? A întrebat cu interes. El a privit-o neîncrezător. Ce? Nu ești împotriva plecării mele? A făcut un pas mare pentru a aprinde ecranul telefonului ei, dar soția a blocat rapid telefonul cu o mișcare a mâinii și l-a băgat înapoi în buzunar. L-a sărutat pe soț și a răspuns. Desigur, nu mi-ar plăcea să pleci, dar dacă este necesar. A făcut o pauză. Așa că, când te întorci? A întrebat ea insistent încă o dată. Vineri? A răspuns el cu încredere, mințind soția fără motiv. Și cine ți-a scris? Știi, ciudată. I-a zâmbit cu zâmbetul ei fermecător și a băgat un șuviță de păr blond după ureche. Lenca, doar. M-a întrebat când mă pot întâlni cu ea. Ce Lenca? El continua să se încrunte, ca și cum ar suspecta ceva. Bogdanova? A răspuns ea sec și cu încredere. Îți amintești de ea? Ei bine. El s-a apropiat din nou de soție și a sărutat-o pe frunte. Ei bine, eu plec. Mergi. Ea a zâmbit și s-a apropiat de ușă pentru a o închide. În acea seară, Mihail s-a urcat în avion și a plecat în afaceri secrete. Când se afla în aeroport, era copăleșit de îndoieli chinuitoare. Rita se comporta ciudat, se gândea el. Se pare că începe să bănuiască ceva, dar la sosire toate îndoielile păreau să dispară. S-a cufundat în procesul de organizare a concertului, uitând de tot. Când totul a fost pregătit, locul închiriat și chiar biletele pentru spectacolul Ritei aproape vândute, Mihail, mulțumit de sine, s-a pregătit să se întoarcă acasă. În prealabil, pentru a nu stârni suspiciuni, a făcut o mică achiziție pentru magazinul lor și, în timp ce alegea produsele, a venit cu o mică farsă pentru soția sa iubită. S-a întors cu 2 zile mai devreme decât spusese Ritei. Închiriind un hotel pentru 2 zile, a început să se pregătească pentru farsă. A conceput un plan simplu despre cum ar putea să o amuze pe soție și să-i permită să se relaxeze puțin. Fiind în domeniul petrecerilor de mult timp, arta machiajului era mai mult decât familiară pentru el. Fiind în alt oraș, a cumpărat un costum de doctor pe măsura lui și vopsele pentru machiaj. Fiind în hotel, s-a machiat, schimbându-și fața până la neidentificare, și a chemat un taxi spre casă. Planul era să vină acasă sub masca unui doctor de la spital psihiatric și să spună că vecinii s-au plâns de zgomot. Apoi, plănuia să o joace pe ea, spunând că o iau în Casa Albă și să o ducă în hotelul pe care l-a închiriat, pentru a începe sărbătoarea lor mai devreme decât era programat. Când Mihail a ajuns acasă în costum, a intrat încet în apartament și a început să o caute pe soție. Ce surpriză a avut el când a găsit-o pe soția sa într-un moment nepotrivit în dormitor. Și nu ar fi fost nimic, dar în cuibul lor familial, Rita nu era singură. A intrat în dormitor și a rămas literalmente șocat de groază. Acolo, pe patul lor, stătea în poziția caracteristică soția sa. Pe ea era un costum negru din latex, fața ei era parțial acoperită de o mască, iar în mână ținea un bici foarte recognoscibil, iar pe pat zăcea un bărbat necunoscut. Nu se știe, bărbatul era legat cu cătușe de spătarul patului. Bărbatul era aproape dezbrăcat, și dacă fața soției sale era acoperită de mască, fața lui putea fi văzută mai în detaliu. Acest bărbat părea că se află într-un trans. El putea doar să clipească din ochi cu uimire și să o privească pe Rita, când Mihail s-a hotărât să deschidă gura și să facă un scandal adevărat, o crampă i-a trecut prin gât și nu a putut să scoată niciun cuvânt. Și totul pentru că a observat mai bine iubitul soției sale și deodată l-a recunoscut. La patul lor era legat unul dintre cei mai respectați oameni din orașul lor, Matvei Leonidovici. El deținea o rețea de spălătorii auto, cafenele, hoteluri și, de asemenea, era deputat în adunarea legislativă a regiunii și, desigur, era o persoană foarte, foarte bogată. Mihail și Rita fuseseră de câteva ori oaspeții lui, cunoșteau bine soția lui. Soția lui Matvei era o adevărată frumusețe. Ea lucra ca actriță în teatrul local. Ei aveau 3 copii și era considerat un om serios, decent și de familie. Mihail și-a îndreptat privirea spre soție. Poate că nu era ea, și s-a părut, dar, privind din nou corpul cunoscut până la durere, a realizat că nu o va putea justifica. Costumul ei din latex consta din 2 părți, sutien și colanți lungi.
Soțul înșelat a reușit să observe pe talia ei un tatuaj pe care Rita îl făcuse în anii de studenție. Femeia dansa în fața iubitului un dans ciudat, chiar înfricoșător. Din când în când, ea cobora de pe pat, dar apoi se întorcea pentru a-l lovi pe bărbat cu biciul. Ea rostea replici ciudate, umilindu-le verbal pe Matvei, dar acesta nu spunea niciun cuvânt în răspuns. Când Mihail a reușit să se dezmeticească din șoc, a strigat cu toată gura ce se întâmplă aici. Rita, cum ai putut? În cele din urmă, observând că în dormitor nu erau singuri, îndrăgostiții absorbiți de proces s-au întors și l-au privit speriați pe cel care a intrat în cameră. Rita a rămas nemișcată și incapabilă să se miște, dar apoi a strigat și ea tare în răspuns, și tu cine ești? Cum ai ajuns aici? Mihail s-a revoltat și a ridicat mâinile. Rita, nu ești în regulă? Credeam că nu te voi recunoaște. Ce rușine! După ce a ieșit din șoc, Rita s-a apropiat repede de dulap și cu un singur gest și-a pus halatul pe ea, ca și cum s-ar fi rușinat. Cine ești tu? Întreb eu. Acum voi chema poliția. Striga ea cu amenințare în voce. Mihail a râs nervos. A îndreptat privirea spre iubitul soției, care nu a scos niciun cuvânt, și, enervându-se și mai tare, a întins mâna înainte pentru a-l atinge pe bărbat cu degetul și a-l face de rușine, numindu-le pe nume. În momentul în care și-a întins mâinile, observând halatul alb pe el, și-a amintit că era în costumul unui doctor. Fața lui s-a strâmbat într-o grimasă furioasă și a strigat disperat, continuând să se uite la Matvei Leonidovici. Matvei, ce faci? Striga el. Voi spune totul soției. Iubitul Rita a deschis gura cu uimire, dar nu a reușit să scoată niciun cuvânt. În locul lui a decis să răspundă Rita, ea a strâns ochii și, cu precauție, a făcut un pas spre soț. Mihail, ești tu? A întrebat ea încet, cu frică în voce. Nu, naiba, Moș Crăciun. A râs nervos, învârtind mâinile. 25 de ani de căsnicie, Rita. 25 de ani. Nu ai recunoscut vocea mea? În răspuns, ea a început să fluture din mâini, ca și cum ar fi negat tot ce s-a întâmplat. Nu, nu, striga ea cu lacrimi în ochi. Mihail, nu, nu este ceea ce ai crezut. Da? Atunci ce este? Cu sarcasm în voce, a făcut un gest larg cu mâinile. Fața lui, probabil, a transpirat, de aceea a început să curgă machiajul. A aruncat cu putere pe podea trusa de doctor pe care o ținea în mâini și a strigat disperat, 25 de ani de căsnicie. Și iată ce cadou mi-ai pregătit, prostituată nenorocită. Ea s-a retras ofuscat, țineți limba în frâu. A răspuns ea, recăpătându-și autoritatea în voce. Nu ai înțeles totul corect. Asta îmi spui mie? A întrebat el, râzând nervos. Lasă tonul acesta autoritar pentru iubitul tău. Se pare că îi place. Te-am iubit. Ți-am dat încredere. Am crezut că ești jumătatea mea, iar tu. Liniștește-te, te rog, i-a răspuns ea strict. Nu spune cuvinte pe care s-ar putea să le regreți mai târziu. În răspuns, Mihail și-a strâns cu putere pumnii, inima îi bătea repede, iar în fața ochilor i s-a ridicat un văl roșu. Îndrăznești să-mi dai ordine, nenorocito? A spus el, strângând din dinți. A, ce nenorocită ești! Văzând disputa soților, Matvei Leonidovici, în cele din urmă, a reușit să scoată câteva cuvinte. Nu am vrut, nu eu. Lăsați-mă, dezlegați-mi mâinile. Vocea lui suna apăsată, pierdută. Părea că abia își putea mișca limba. Rita i-a aruncat o privire plină de ură și a privit din nou spre soț. Mihail, îți voi explica totul. Mihail continua să se enerveze. Ce-mi vei explica, că nu doar mă înșeli în ajunul aniversării noastre, ci te înșeli cu perverșii. Matvei, el s-a uitat cu aversiune la deputat, dar eu v-am respectat. Dar se crea senzația că Matvei Leonidovici nu era chiar în toate mințile. A încercat să răspundă ceva, dar limba ei era groaznic de legată și nu era deloc clar ce spunea. Era și beat, sau complet drogat. Mihail striga, literalmente, de furie. Iată pe cine m-ai schimbat. Da? Rita își ascundea ochii de rușine. Stătea deoparte, din când în când ajustându-și halatul și nici măcar nu știa ce ar putea face într-o astfel de situație. Dragul meu, îți voi explica totul, repeta ea. În acel moment, iubitul Ritei a început din nou să vorbească.
Deoarece în tot acest timp fusese legat de pat, nu putea nici măcar să se miște. A început să tragă slab de mâini și a spus: "Dezlegați-mă, doamnă." Auziți ultima replică a lui Matvei. Mihail și-a pierdut orice autocontrol. "Cum ai numit-o pe soția mea?" a întrebat el, apropiindu-se de bărbat și suflecându-și mânecile. Rita s-a aruncat spre soțul ei. "Mihail, nu! El nu e vinovat!" striga ea, întinzându-și mâinile spre soț și încercând să-l oprească. "Nu mă atinge!" i-a răspuns Mihail și deodată s-a oprit în loc. S-a apucat cu mâna de inimă și a început să se prăbușească încet pe podea, suspinând ceva. "Mihail! Mihail! Ce ai pățit?" striga Rita în lacrimi. S-a aruncat spre soțul ei, care zăcea pe podea, și a început să-l examineze, smulgându-i halatul. "Mihail, te simți rău? Ce te doare?" Mihail nu putea răspunde. Corpul său era paralizat, iar buzele erau înghețate într-o grimasă de dispreț. A murmurat ceva neclar și a pierdut cunoștința. Văzând asta, Rita s-a aruncat imediat în căutarea smartphone-ului ei și, tremurând de groază, a chemat ambulanța. Medicii care au sosit erau la fel de șocați ca și personajele principale ale acestei scene. Deoarece au ajuns la fața locului în câteva minute, Rita nu a avut timp să strângă nimic și să se schimbe. Echipa care a intrat în apartamentul soților abia își putea stăpâni râsul, văzând ce se întâmpla acolo. De fapt, îi putea înțelege. În fața ochilor se prezenta o astfel de imagine. Un deputat masiv, foarte cunoscut, îmbrăcat într-un costum ridicol, legat de pat. Cu o privire absentă, el examina încăperea și medicii veniți, de parcă nu era capabil să înțeleagă ce se întâmplase. Evident, se afla sub influența alcoolului sau a unor substanțe. Acolo, în lacrimi și zbătându-se, se agita o femeie foarte frumoasă de vârstă mijlocie. Purta un halat de mătase ușor, dar aspectul ei nu se termina aici. Machiajul ei strident și hainele negre din latex, care ieșeau de sub halat, sugerau că în casă se întâmpla ceva evident indecent, iar pe podea zăcea un bărbat în halat alb, cu un strat gros de machiaj întins pe față, iar lângă el se afla o trusă de doctorie din plastic. Dacă acel bărbat ar fi fost conștient și nu ar fi avut nevoie de ajutor urgent, probabil că medicul de gardă nu s-ar fi putut abține și ar fi început să râdă de situația acestor personaje. Așa cum s-a aflat mai târziu, Mihail a suferit un accident vascular cerebral. După ce a fost dus de urgență la spital, înainte de a pleca, medicul a rămas pentru a completa documentele și în același timp o privea cu atenție pe Rita, atușit stânjenit în pumn, atrăgând atenția femeii nefericite. Când i-a și-a ridicat ochii plini de lacrimi spre el, medicul a întrebat cu delicatețe: "Rita Alexeevna, spuneți-mi, oare nu v-am văzut înainte?" Ea s-a uitat speriată la doctor și a întors repede privirea. "Nu, nu ne-am văzut," a răspuns ea scurt. Doctorul a continuat să o examineze pe femeie cu un interes vizibil. "Dar eu sunt sigur că da. Voi, de fapt, organizați evenimente, nu-i așa? Împreună cu soțul dumneavoastră, Mihail. Tocmai pe el l-am dus la spital, nu-i așa?" Pe fața Ritei a trecut rapid, ca o pisică, o umbră de furie. "Dar, să zicem, și ce din asta?" "Ce din asta?" a întrebat medicul, gesticulând. "Toată această situație spune multe." "Despre ce?" a întrebat doctorul. Ea și-a încrucișat brațele pe piept. "Credeți că aveți dreptul să ne judecați?" Fața medicului a devenit serioasă. "Da, cred," a răspuns el, "și am tot dreptul. Probabil că nu mai țineți minte, dar eu mă amintesc foarte bine. Acum 8 ani, ați cântat la ziua de naștere a fiicei mele, îmbrăcată în păpușa Barbie, și..." Ea l-a întrerupt pe medic, întrebând: "Și ce din asta? Nu trebuie să confundați viața personală cu munca. Sau vreți să spuneți că nu am jucat bine rolul?" El a dat din cap dezamăgit. "Nu, rolul l-ați jucat excelent. Dar dacă aș fi știut ce fel de om se distrează cu copiii noștri, nu aș fi apelat niciodată la firma dumneavoastră. Voi sunteți perverși. Soțul dumneavoastră își pune machiajul de femeie pe față, iar dumneavoastră, uitați-vă în ce fel de situație sunteți, iar acel bărbat. Ce? Aveți o relație între ei? Nu, asta nu înțeleg și nu vreau să înțeleg. Și nu vreau ca copiii noștri să interacționeze cu astfel de oameni ca voi." Rita a explodat. "În primul rând, soțul meu era machiat, nu cu machiaj de femeie,"
așa cum ați spus, pe față. În primul rând, aceasta nu te privește. Oricum ar fi, este treaba noastră personală și nu ai dreptul să ne judeci sau să te răspândești despre ceea ce s-a întâmplat aici. Bărbatul s-a enervat după ea. Dar tu nu ai dreptul să lucrezi cu copiii. Oameni ca tine, perverși, ar trebui să stea liniștiți și să nu se bage în seamă. Uf! A scuipat brutal într-o parte, arătându-i Ritei toată nemulțumirea sa. Ea a dat din ochi. Ce ai spus? Am organizat o petrecere pentru fiica ta acum 8 ani? Înseamnă că ea a crescut deja. Atunci, ce-ți pasă? Fă-ți treaba ta, iar noi ne vom ocupa de a noastră. Ei bine, știi, el s-a încruntat. De fapt, mai am și un fiu care crește. Tocmai recent, soția mea a sugerat să apelăm la firma ta pentru a-i organiza o petrecere de ziua lui. Dar după tot ce am văzut, nu ne vom mai adresa niciodată vouă. Da, te rog. Rita s-a aprins. Nu ne vom sărăci din cauza unui refuz. Unui refuz? El a râs rău. Nu voi permite să mai lucrați cu copiii. Da, ai dreptate, nu voi povesti altora despre ceea ce am văzut astăzi. Dar crede-mă, voi face clar pentru mulți că nu trebuie să te apropie de copii. Fă ce vrei, organizează petreceri pentru adulți, dar nu te mai apropia de copii. De asta mă voi ocupa eu. Rita a încercat să se îmbâlânzească. Știa foarte bine că acel doctor a greșit, dar nu voia deloc să se certe cu el. Doctor, te rog, ascultă-mă, a spus ea, punând în aplicare tot farmecul ei, eu și soțul meu nu mai performăm de mult. La petreceri, mai ales la cele pentru copii, lucrează actori specializați. Da, ceea ce s-a întâmplat astăzi aici este indecent. Dar, crede-mă, nu este ceea ce pare la prima vedere. A zâmbit. Te rog, ai grijă de soțul meu. Și am putea să-ți facem o reducere bună pentru organizarea petrecerii fiului tău. Ce zici? Încerci să mă mituiești? S-a enervat și mai mult. Și, în general, pe cine mă iei? Desigur, de soțul tău se va ocupa cineva, indiferent de nimic, dar, știind tot ce s-a întâmplat astăzi, nu voi colabora cu firma ta pentru niciun preț. Sunteți perverși, și asta spune totul. Ea a continuat să zâmbească printre lacrimi. Poate că atunci vom organiza petrecerea gratuit? El a scos un sunet disprețuitor. Toate cele bune, Rita Alexeevna. Te vor suna mai târziu și îți vor spune despre starea soțului tău. Cu aceste cuvinte, s-a ridicat, a privit totul demonstrativ, a dat din cap și a părăsit casa artiștilor. După ce Rita a închis ușa în urma lui, s-a șters obosit pe față, inima ei continua să bată nebunește, iar gândurile îi erau încurcate. Ce se va întâmpla acum? Ce se va întâmpla cu reputația noastră? Se gândea ea cu neliniște. După tot ce s-a întâmplat, nu reușea să-și recâștige calmul și luciditatea. Mihail, ce a crezut el? Nu a înțeles totul corect. Se panică ea. Luându-se în mâini, femeia a mers în baie. Acolo și-a spălat machiajul și a luat un duș rapid, aruncând hainele din latex în sertarul de sus al dulapului. La fiecare câteva secunde, a apucat telefonul în mână, așteptând un apel din spital. Accident vascular cerebral, e groaznic. Cum e el, iubitul meu? Se gândea ea cu neliniște. Înțelegând că este puțin probabil să poată adormi după tot ce s-a întâmplat, a decis să pună casa în ordine. Primul lucru pe care l-a făcut a fost să meargă în dormitor și, intrând, a sărit aproape de frică. Totul era că, în toată această agitație, uitase de unul dintre principalii participanți ai acestei situații. Acolo, încă legat în pat, se afla Matvei Leonidovici cu o groază sălbatică în ochi. Rita s-a apropiat repede de el și, cu o mișcare rapidă, i-a scos cătușele. Îmi pare rău. A început să balbăie. Te rog, iartă-mă. Îmi pare atât de rău. Am uitat complet de tine. Matvei Leonidovici a înjurat cu patos. Când i-au fost eliberate mâinile, a început să-și frece încheieturile cu o vizibilă furie, uitându-se la Rita. Ce înseamnă toate acestea? A răcnit el, încă bâlbâindu-se puțin. Cum să înțelegem asta? Rita a deschis gura să răspundă, dar oboseala a căzut asupra ei cu o nouă forță și a dat doar din mână în direcția lui, începând să-i elibereze picioarele de aceeași soartă ca și mâinile. Asta înseamnă că acum am mari probleme, a răspuns ea. Ce? A întrebat Matvei, clătinând din cap. Nu, explică-mi ce a fost cu acest circ.
Rita l-a eliberat complet pe bărbat și s-a așezat obosit lângă el. Ce? Soțul meu a văzut ceea ce nu trebuia să vadă, a răspuns ea, închizând obosit ochii. Soțul tău? Și ce a văzut? Și cine erau aci medici? Nu se mai oprea din întrebări prizonierul. Matvei s-a ridicat din pat și, clătinându-se, a început să-și caute hainele. Ce este asta pe mine? A întrebat el brusc. Ce este asta? Era evident că era nervos și s-a lăsat pe pat lângă Rita, neputând să se mai țină pe picioare. Ea a răspuns obosită, recuzită. Și soțul meu ce fel de om este? Noi suntem căsătoriți de 25 de ani, a răspuns Rita cu un ton de parcă explica lucruri elementare unui copil mic. El ne-a văzut pe noi în această ipostază și a crezut că îl înșel. Din cauza asta a avut un accident vascular cerebral. Au venit medicii de urgență. Ea l-a privit atent pe Matvei. Dar tu în starea asta nu vei ajunge acasă. Rămâi aici peste noapte. Tot așa, stând pe pat, s-a apucat de cap. Medicii. Și dacă m-au recunoscut, iar eu în starea asta? A suspinat el nervos. De ce? Soțul tău era și el în halat. El este și medic? Asta nu știu, a răspuns sincer Rita, dar ei nu te-au recunoscut. Nu te îngrijora. Matvei Leonidovici a suspinat și mai mult, mai plin de nefericire. Ce este tot asta, Rita? Întreba el. Nu înțeleg nimic. Nici eu, a răspuns Rita în șoaptă. Nici eu nu înțeleg nimic, crede-mă. Dar eu rămân aici, iar eu voi merge în cealaltă cameră. Oricum nu voi adormi astăzi. Cu aceste cuvinte, s-a ridicat din pat, intenționând să iasă, dar Matvei a reușit să o prindă de mână. Așteaptă, a început el, strângându-i încheietura în mâinile sale. Explică-mi ce se întâmplă. Nu-mi amintesc nimic. Îmi amintesc doar cum ne-am întâlnit în cafenea. Dar nu am planificat nimic de genul ăsta. Sunt căsătorit. Am o soție minunată și 3 copii, iar noi suntem doar buni cunoscuți. Nu înțeleg nimic. Folosind forța, Rita a reușit să-și elibereze mâna din ghearele lui. Nu-ți voi explica nimic, a strigat ea supărată. Am deja suficiente probleme. Știam că nu se va termina bine. Nu trebuia să mă ocup de această comandă blestemată. El a vrut să strige ceva înapoi, dar brusc s-a apucat de cap. Tăcând câteva secunde, i-a pus o întrebare destul de ciudată. Spune-mi, am avut ceva între noi? A întrebat Matvei, nedumerit. Rita a râs doar și a aruncat o ultimă replică înainte ca ușa să se închidă în urma ei. Întreabă-ți prietenii. Ultima ei frază a rămas să plutească în aer, tot mai mult adâncindu-le pe Matvei Leonidovici în confuzie. Rita nu se deosebea prea mult în imaginație de soțul ei Mihail și tocmai de aceea, în preajma unei date semnificative, a decis să-i pregătească un cadou special. În ultimii câțiva ani, soțul ei visa să cumpere o mașină nouă. Dar suma necesară nu reușea să o economisească. Trebuia să cumpere una, apoi alta. Desigur, familia lor nu suferea de lipsuri, dar o astfel de achiziție scumpă nu și-o putea permite, iar necesitatea nu era atât de mare. Atât soțul, cât și soția aveau câte o mașină proprie. Mașina despre care visa Mihail era mai degrabă un capriciu decât o necesitate. Era visul său albastru, așa că nu se grăbea cu achiziția. După o lungă analiză, Rita a ajuns la concluzia că mașina visurilor, oferită cu ocazia aniversării căsătoriei, ar fi fost un cadou excelent. Atunci, în fața ei a apărut o nouă sarcină, cum să facă astfel încât soțul să nu bănuiască surpriza. Totul era că bugetul familiei era comun, iar orice achiziție mare ar fi fost imediat observată. Atunci Rita a conceput un plan special. A decis că va începe să câștige bani în secret de la soț, pentru a-l surprinde cu cadoul său și astfel să-i mulțumească pentru toți anii minunați petrecuți împreună. A gândit mult la cum ar putea câștiga bani rapid și fără prea multe bătăi de cap. Îi veneau tot felul de idei, de la spectacole private la petreceri închise, de o direcție discutabilă, până la organizarea propriei afaceri. Dar niciuna dintre aceste opțiuni nu îi se potrivea. Spectacolele frecvente s-ar fi descoperit rapid. Totuși familia era destul de cunoscută în cercuri restrânse, iar afacerea necesita mult timp liber. În cele din urmă, Rita a găsit totuși metoda ideală de a câștiga bani. S-a apucat de așa numitelei farse sexy. Clienții ei erau oameni foarte bogați, în principal bărbați.
Ei o angajau pe Rita pentru a face o farsă unui prieten sau partener de afaceri. Esența consta în faptul că inițial, persoana pentru care era planificată farsa era drogată ușor de prietenii săi, iar apoi, când acea persoană cădea în inconștiență, fie era adusă la Rita, fie ea însă și se întâlnea cu el și l-aducea într-un loc convenit anterior. Apoi, Rita își punea în aplicare toate farmecul și talentul său actoricesc. Se îmbrăca în costum din latex, își schimba clientul și punea o cameră ascunsă în colțul dormitorului. Rita se comporta în fața camerei ca o adevărată doamnă din filmele pentru adulți. Ea interpreta magistral rolul unei femei caricaturale care își biciuiește clienții, umilindu-i verbal, folosind fraze și expresii amuzante. Desigur, nu exista nicio apropiere între ea și victima farselor, deoarece acea persoană era drogată ușor, nu înțelegea mare lucru din ceea ce se întâmpla și aproape că nu-și amintea nimic a doua zi. Amintirile vagi, dacă mai rămâneau, păreau victimelor acestor farsă resturi de vise minunate. Astfel, Rita juca rolul doamnei în fața camerei, umilindu-și amuzant subiectul. Când videoclipul necesar era filmat, ea suna prietenii comitenți și îi ruga să-l ia. De obicei, toți oamenii care erau astfel păcăliți erau foarte influenți și de succes. Asta era gluma. De exemplu, un director important se vedea brusc pe video, întins la picioarele unei femei autoritare care îl umilea în toate felurile. Pentru un astfel de truc, plăteau bine. Și, desigur, aceste videoclipuri nu dispăreau nicăieri, rămânând doar o glumă pentru un alt bogat. Rita a stabilit clar regulile ei înainte de a începe să lucreze în acest fel. Niciun fel de intimitate și nicio publicitate. Deoarece nimeni dintre clienți nu dorea ca alții să afle despre un astfel de truc, toată activitatea ei rămânea un secret. Astfel, datorită unei surse de venit foarte neobișnuite, Rita aproape că reușise să strângă bani pentru un cadou pentru Mihail. Aflând că soțul ei se pregătea pentru o călătorie, ea a luat ultimul ei client, Matvei Leonidovic, pe care l-au solicitat prietenii lui, și se pregătea să meargă la un salon auto. Cine știa că soțul ei o va surprinde în mijlocul acestei activități? A doua zi, presupunerile înfricoșătoare s-au confirmat. Mihail a suferit un accident vascular cerebral. Rita se simțea atât de rușinată, pentru că totul era din vina ei. Conștiința o chinuia atât de tare, pentru că acum acel automobil nu mai avea nicio valoare pentru Mihail. Iar singurul lucru de care ar fi trebuit să-i pese era sănătatea lui și recuperarea cât mai rapidă. Și mai era și acel doctor care amenința să-i strice reputația afacerii familiei. În general, Rita era mai deprimată ca niciodată. Așteptând să-i se permită să-l viziteze pe Mihail în spital, Rita a lăsat toate treburile și s-a urcat în mașina ei. Când a ajuns la destinație și se pregătea să intre în salon, a observat ceva ciudat. Toți acei oameni pe care îi întâlnea pe drum nu-i pierdeau din vedere. O priveau pe Rita, clătinând din cap în semn de dezaprobat. Chiar și fata care lucra la recepția spitalului a făcut un gest de dispreț înainte de a o înregistra ca vizitator. Rita încerca să nu acorde atenție reacției trecătorilor, gândindu-se că poate că nu-i pasă de ce cred ei. Cu siguranță, totul mi se pare doar mie. M-am panicat singură. A încercat să se liniștească. Rita a pus botoșii, a tras un halat de spital peste rochia ei și s-a îndreptat în direcția indicată de fata de la recepție, care nu părea prea prietenoasă. S-a apropiat de lift, a apăsat pe butonul de apel și a început să aștepte. Cât de surprinsă a fost când, în fața ei, a ieșit vechea ei prietenă, Ludmila. Ludmila? Expresia feței Ritei a devenit una de uimire. Ce faci aici, prietenă? Ai și tu pe cineva bolnav? Ludmila, care era la fel de surprinsă de această întâlnire, a ridicat din numeri cu iritare. Ei bine, se poate spune și așa. Dar tu, nu cumva, ai venit să-l vizitezi pe Mihail? Ce? A întrebat Rita, nedumerită. Ce înseamnă nu cumva? De îndată ce am avut ocazia să vin, am venit imediat. Dar de unde știi că Mihail este aici? Ai venit la el? Ludmila a zâmbit cu colțurile buzelor. Poate că am venit și la el? A răspuns ea misterios. Ce-ți pasă, Rita? Știi, după ce ai acționat așa cu Mihail, cred că nu mai vreau să mai vorbesc cu tine, și cu atât mai puțin să fim prietene. Rita a rămas încremenită de uimire. A întrebat-o aspru și rece. Ce am făcut? De unde știi că s-a întâmplat ceva între noi? În răspuns, Ludmila a început să râdă. Draga mea, aproape toată lumea știe ce s-a întâmplat între voi. Cine toată lumea? A întrebat Rita.
Toată lumea? A răspuns Ludmila fără a intra în detalii. L-am văzut și pe Grisha. El este și el în stare de șoc. Și Dima a venit, și Ilia. Nimeni nu se aștepta la așa ceva de la tine, Rita. Nimeni. Și eu am spus mereu că tu. S-a oprit la jumătate de frază. Ah, lasă, uită. Grisha? Fratele lui Mihail? A întrebat Rita cu uimire. Dima? Sau eu? Când au reușit toți să vină la el? Medicii au permis vizitele abia cu o oră în urmă. Așa crezi tu? A răspuns Ludmila, ridicând mândru bărbia. Totuși, nu mă mai reține. Du-te și vezi ce a ajuns soțul tău din cauza acelei curve. Ignorând normele de decență, Rita a apucat-o brutal pe prietenă de cot. Așteaptă, a șoptit ea, despre ce vorbești? De unde știi ce s-a întâmplat între noi? Nu cumva Mihail ți-a spus totul? De ce ați reușit toți să veniți la el, iar eu am fost sunată abia acum? Și spune-mi, ce ai vrut să spui când ai zis că ai vorbit mereu despre mine? Ce ai spus? Ludmila a încercat să se libereze din strânsoarea Ritei, dar nu avea puterea necesară. Lasă-mă! A strigat ea. Am spus mereu că nu ești demnă de Mihail. Ești o fire schimbătoare, iresponsabilă și, în general, ești o simplă ieftină. Ce a găsit el la tine? Taci! A răspuns Rita și a strâns cotul femeii atât de tare încât aceasta a țipat. Nu ai fost mereu așa, Ludmila? A întrebat ea amar, privindu-i în ochi pe fosta prietenă. Credeam că suntem prietene adevărate. Asta e o glumă, a răspuns ea cu dispreț. De ce te-au invitat doar astăzi? Nu știu. Poate că Mihail te-a rugat să-l protejezi de mine. Nu? Nu te-ai gândit la asta, nevastă? Lasă-mă, am spus deja prea multe. Rita a slăbit strânsoarea și i-a permis Ludmilei să se elibereze. Du-te! Și să nu te mai apropii de soțul meu. E clar? Desigur, Rita, a răspuns Ludmila cu un zâmbet viclean. Rita a privit mult timp cum pleacă prietena, întrebându-se dacă au fost vreodată prietene cu adevărat. A reușit să se adune și, în cele din urmă, a intrat în lift. În timp ce căuta salonul de care avea nevoie, îndoielile o copăleșeau. Este adevărat că în toți acești ani am fost atât de fericiți? Se gândea ea filosofic. Rita era complet confuză în gândurile ei. Se simțea atât de rușinată în fața lui Mihail pentru tot ce s-a întâmplat. Dar, pe de altă parte, de ce și-a permis el să vorbească despre tot ce s-a întâmplat cu cunoscuții lor? Desigur, era supărat, dar nici măcar nu a ascultat-o. Apoi era și Ludmila. Nu degeaba mi s-a părut că ea are ochi pentru Mihail. Acum și asta, se gândea Rita cu amărăciune. Găsind salonul dorit, Rita a stat mult timp în fața ușii, neputând să se hotărască să intre. Când și-a strâns forțele și a deschis ușa, vederea soțului a lăsat-o înspăimântată. I s-a părut că în acele câteva zile petrecute în spital, el nu doar că a slăbit cu 20 de kilograme, dar părea și că a îmbătrânit cu 30 de ani. Partea dreaptă a feței lui era paralizată, părul părea că a devenit alb dintr-o dată, iar colțurile ochilor ei s-au umplut de lacrimi, iar ea a început conversația cu o voce bâlândă și plină de regret. Mihail, te rog, iartă-mă. Mihail a încercat să-și întoarcă capul, auzind vocea ei. De ce ai venit? A întrebat el cu dificultate, uscat și aspru. Cum adică de ce? S-a mirat Rita. Sunt soția ta. S-a uitat la ea. Acum, în privirea lui se citea o ură teribilă. Colțul gurii lui s-a lăsat în jos, o sprânceană s-a încruntat deasupra ochiului, iar partea feței care era paralizată a rămas nemișcată, iar întreaga lui apariție o speria pe Rita mult mai mult decât dacă ar fi fost doar supărat. A spus cu o voce calmă și lipsită de emoție. Te urăsc. Rita, mi-ai stricat toată viața. Rita s-a aruncat spre el, dorind să-și plece capul pe pieptul lui, să plângă, să se justifice, să explice totul, dar el a ridicat încet mâna, cu o mare dificultate, dar foarte hotărât. A privit-o cu o ultimă privire plină de ură, a vrut să mai spună ceva, dar nu a reușit să se descurce cu spasmele care îl copăleșeau. Rita se uita cu groază la soțul ei și nu putea să-și oprească lacrimile. În mintea ei se învârtea un singur gând. Este vina mea. A început să se apropie de el încet, ignorând protestele lui, și s-a așezat cu grijă pe marginea patului. Mihail, lasă-mă să-ți explic. În răspuns, jumătate din fața lui Mihail s-a strâmbat cu dispreț. Ce?
a întrebat el în cele din urmă. Nu te-am înșelat, a spus Rita, ștergându-și lacrimile. Totul a fost doar pentru bani pentru tine. Pentru mine? A spus el cu dispreț. Nu am dormit cu nimeni. A continuat să se justifice Rita. A fost un truc, înțelegi? Am câștigat bani ca să-ți cumpăr un cadou de aniversare. Te rog. Crede-mă. Dacă vrei, poți să-l întrebi pe Matvei. El va confirma totul. Perverși. A spus în cele din urmă Mikhail și a tăcut cu dispreț, luând o pauză. Dar eu spun adevărul, s-a rugat Rita. Nu te-am înșelat niciodată. Nu aș fi făcut asta pentru nimic în lume. Te rog, crede-mă. A fost doar o modalitate de a câștiga bani. Nu aș fi. A întrerupt-o brusc Mikhail. Colțurile gurii lui tremurau, fața îi devenise albastră, era înfricoșător să te uiți la el. Rita a început să plângă amar. Nu sunt vinovată, Mihail. Nu am vrut asta. Striga ea, neputând să suporte cum s-a schimbat soțul ei în câteva zile. Am vrut doar să câștig bani pentru mașină. Nu am vrut să afli despre asta înainte. Ce mai contează acum ce ai vrut? În salon a intrat brusc Ludmila, care ascultase la ușă. Tu ai stricat totul, proasto! Striga ea isteric, arătând cu degetul cu unghia lungă și roșie direct în fața Ritei. Mașina! Ce mașină mai are el acum? Medicii nu știu dacă va putea vreodată să meargă. Rita nu a putut să riposteze. A fost copăleșită de o adevărată isterie. După încă un minut, ușa salonului s-a deschis, iar pe prag a apărut o asistentă extrem de nemulțumită, care a anunțat cu un ton autoritar că toată lumea trebuie să părăsească salonul pacientului. Ce ați făcut aici? Se plângea ea. Din nou? Vreți să-l aduceți pe om la un alt accident vascular cerebral? Nu are voie să se streseze, așa că ieșiți amândouă de aici. Voi spune doctorului, și să nu mai văd picioarele voastre aici. Ieșind în coridor, Rita s-a lăsat fără putere pe o canapea, a scos din geantă un calmant și l-a băut. După câteva minute, când medicamentul a început să-și facă efectul, i-a venit o idee excelentă. Îi va scrie soțului o scrisoare, el o va citi și va înțelege totul. Desigur. Dragul meu Mihail, a început ea să scrie în grabă pe o foaie împrumutată de la recepție, nu te-am înșelat. Înțeleg că poți să nu mă crezi, dar așa este, ca și cum pentru a-și susține cuvintele, a dat din cap în timp ce scria pe genunchi. Dacă vrei, poți verifica. Pe internet există profilul meu de muncă. Acolo este totul specificat. Scrie că sunt căsătorită și că nu poate exista nicio apropiere cu mine. Îmi pare foarte rău că acel doctor a fost clientul nostru, dar ce putem schimba acum? De fapt, nu ar fi trebuit să povestească ce a văzut în casa noastră. Pentru asta poate fi dat în judecată. Este un secret medical. Mihail, dragul meu. Ne vom descurca. Banii pe care i-am strâns pentru mașină, îi voi folosi pe toți pentru tratamentul tău. Totul va fi bine. Te rog, iartă-mă. Astăzi este aniversarea noastră. 25 de ani de căsnicie. Ce mi-aș dori să pot întoarce timpul înapoi. Ce proastă am fost că am acceptat să facem asta acasă. Sper că atunci când vei ieși din spital, vom putea sărbători această zi exact așa cum am planificat. A Rita. Ce mai e asta? A murmurat Mikhail când a citit mesajul transmis prin personal. Nu te cred. Rit, voi depune cerere de divorț. Rita și-a ridicat privirea spre asistentă și s-a uitat la ea cu teamă. Ce? Ce ai spus? Așa a transmis? Nu poate fi. Aproape că striga. Calmează-te, a spus strict angajata clinicii. Nu trebuie să faci aici o isterie. De fapt, nu ar fi trebuit să transmită nicio notă pacientului cu accident vascular cerebral. Te rog, pleacă. Te vei întoarce când te vei calma și când doctorul va permite vizitele. Aceste vizite au fost permise abia după o săptămână și jumătate. Și asta, când Rita a sunat la toate telefoanele și, în cele din urmă, s-a întâlnit personal cu medicul șef al clinicii. Salut! A încercat să se adune și să zâmbească soțului, sperând că el a trecut deja de la supărare la îngăduință. Mihail, cum ești? M-am îngrijorat atât de mult. Sper că te simți mai bine? Doctorul a spus. Mie îmi va fi mai bine dacă pleci imediat. Ne divorțăm. Nu ai înțeles încă? A întrerupt-o soțul ei. Arăta deja puțin mai bine, iar vorbele lui erau încă cu dificultate, dar mult mai clare. Cel mai probabil,
Acest lucru se datora medicamentelor extrem de scumpe pe care Rita le cumpărase la recomandarea doctorului, aducându-le cu mare dificultate. Rita, necrezându-și urechilor, s-a ridicat în picioare și a început să se agite speriat prin salon. Eu? Nu-mi vine să cred. Acestea nu sunt cuvintele tale. S-a oprit brusc. Așteaptă. Am uitat complet să te întreb. Ce căuta Ludmila aici? A spus că ai avut și fratele tău, și pe Dima cu Ilia, de ce mi s-a spus abia acum, la începutul spitalizării, că pot, în sfârșit, să vin la tine? Nu cumva m-au mințit? Dar de ce? Mihail s-a uitat la soție, dar acum mai mult cu frică decât cu dispreț. Nu am avut pe nimeni, a răspuns el. Se pare că ai confundat ceva. Confundat? Dar eu am văzut-o pe Ludmila cu ochii mei. Nu am putut confunda nimic. Am vorbit cu ea înainte de a veni la tine. Ce ascunzi de mine, Mihail? Poate că tu m-ai înșelat? Nișa a râs slab. Nu încerca să-mi pui vina pe mine. Rit chiar nu încerca. A încercat să se ridice de pe pat, dar o durere ascuțită l-a făcut să se așeze din nou. A gemut ușor și a apăsat pe butonul de apel de lângă pat. După câteva secunde, asistenta a apărut în salon și a scos-o din nou pe Rita, acuzând-o că l-a adus pe soț la un alt atac. Rita a fost nevoită să părăsească din nou spitalul. În timp ce asistenta se ocupa de pacient, ajustând aparatele conectate la corpul lui, în mintea lui se învârtea un singur gând. Se pare că ea începe să-și dea seama. În acea zi, Rita s-a întors acasă în lacrimi. La ușă, surorile ei mai mici o așteptau, arătându-și nemulțumirea. Așa cum s-a dovedit, Ludmila avea dreptate și despre incidentul care a dus la ceartă între soț și adevărul era deja cunoscut de aproape toată lumea. Rita s-a justificat mult timp în fața surorilor, încercând să le explice cum au stat lucrurile de fapt. Mai târziu, au început să o sune tot felul de prieteni și cunoscuți, întrebând ce s-a întâmplat. Următoarele câteva luni au fost pentru Rita un adevărat iad. Toată afacerea lor a căzut pe umerii ei fragili, iar în mass media au început să apară zvonuri urâte și dezgustătoare despre faptul că proprietarii unei afaceri de succes nu erau deloc ceea ce păreau. Mihail se simțea din ce în ce mai rău. Toți banii pe care Rita îi strânsese pentru cadou, i-a investit în tratamentul lui. Chiar și economiile pe care soții le-au strâns împreună, toate acestea mergeau pentru a-l trata pe Mihail. Practic, se neca în problemele ei. Afacerea lor necesita deja multă atenție, iar acum și boala soțului. Jurnaliștii o așteptau mereu acasă pentru a-i pune întrebări incomode. Părinții, care doreau să organizeze sărbători pentru copiii lor, renunțau masiv la serviciile firmei lor, nevrând să returneze banii cheltuiți. Toți cunoscuții practic nu-i dădeau pace, întrebând despre ce s-a întâmplat. Se părea că toți din jurul ei înnebuniseră. În fiecare zi, Rita mergea cu perseverență la spital la soțul ei și în fiecare zi, ca într-o zi groaznică de marmotă, trebuia să explice publicului același lucru. În momentul în care i s-a părut că nu mai poate suporta, s-a întâmplat o minune. Mihail a început să se recupereze. Rita era pur și simplu în extaz de fericire. Toate forțele și resursele pe care le-a investit în tratament nu au fost cheltuite în zadar. El se simțea din ce în ce mai bine, iată că deja putea să meargă singur, iată că i-a revenit vorbirea normală, deși soțul a rămas în clinică de reabilitare pentru multe luni, el revenea treptat la viața normală. Tot mai des, în salonul lui se adunau prieteni și rude mulțumiți, tot mai des zâmbea. Rita continua să plătească pentru un salon separat într-un centru de recuperare special, deși aceste cheltuieli o afectau serios. Dar era fericită că soțul ei îi mergea din ce în ce mai bine. Timpul trecea, problemele se rezolvau încet. Chiar și acele mass media care începuseră să nebunească, au început să uite ce s-a întâmplat, concentrându-se pe știri mai actuale și mai urgente. Desigur, părinții copiilor nu au uitat informațiile șocante. Potrivit multora, Mihail și Rita erau acum în ochii lor niște perverși murdari. Cu toate acestea, firma lor a început să primească mult mai multe comenzi pentru alte sărbători, mai mature. În general, viața începea să se așeze, dar Rita, la rândul ei, nu se simțea mai bine. Desigur, situația financiară a familiei s-a stabilizat, iar soțul aproape că s-a recuperat, dar sentimentul de singurătate și melancolie nu o părăsea pe sărmana. Tot mai des se gândea ce înseamnă adevărata fericire. Tot mai des, tortura conștiinței nu-i dădea pace să doarmă. Continua să se învinovățească pentru ceea ce s-a întâmplat. Continua să se gândească dacă au fost cu adevărat fericiți.
Desigur, pentru toți prietenii și cunoscuții lor numeroși, Mihail și Rita au fost întotdeauna un etalon al bunăstării familiale. Dar a fost oare adevărat și în realitate? Rita nu știa răspunsul la această întrebare. În cei 25 de ani de căsnicie, ei, de fapt, nu au fost niciodată doar ei doi. Petreceri nesfârșite, distracție, o casă mereu plină de oaspeți. Când au rămas ultima dată doar ei doi, doar ei înșiși, Rita nu-și amintea. Tot mai des se gândea că, poate, dragostea în relația lor nu mai exista, ci doar obișnuința unei vieți comune. De asemenea, nu-i dădeau pace câteva întrebări. Prima dintre ele, desigur, era Ludmila. De ce s-a comportat așa în ultima vreme? Oare chiar a pus ochii pe Mihail? De asemenea, Ritei nu era foarte clar următorul lucru. De ce soțul ei s-a îmbrăcat în doctor în ziua în care s-a întâmplat totul? Deși a trecut mult timp de atunci, ei nu au reușit să discute acest moment. În general, Rita suferea, mulți ar putea să o judece, spunând că are totul, că se răsfață, că are bani și un soț, ce nu-i convine. Dar nimeni dintre cei care o judecau nu a avut ocazia să fie în pielea ei. Cu fiecare zi, starea ei morală se înrăutățea. Fiecare nouă zi începea cu lacrimi în ochi. A mai trecut puțin timp și, în cele din urmă, Mihail a fost externat. Deși ziua externării lui era planificată pentru câteva zile mai târziu, Rita a venit la spital mai devreme pentru a discuta despre toate. A ieșit din mașina ei și s-a uitat rapid în jur. Deși în jurul ei erau mulți oameni, puțini au observat-o. Înțelegând că mulți au uitat scandalul care a urmărit familia lor, a suspinat ușurată și s-a îndreptat spre spital. Acolo, după ce s-a înregistrat la recepție, a tras un halat pe ea și a urcat la etajul dorit. Când Rita a intrat în salon, a avut impresia că a greșit camera. În încăpere se simțea un miros puternic de parfumuri feminine, prea dulci. În colțul camerei, de-a lungul tavanului, erau baloane. În mijlocul salonului se afla o masă cu o sticlă de șampanie, iar întreaga atmosfera salonului părea mai mult un club de noapte decât un spital. Rita a clătinat de câteva ori din gene, încercând să-și recâștige claritatea minții, și abia apoi l-a observat pe soțul ei, care stătea în fața ferestrei, vorbind la telefonul mobil despre ceva, fără să observe că cineva a intrat în salon. Rita a rămas fără cuvinte. "Mihail!" a exclamat ea. "Ce se întâmplă aici?" S-a apropiat rapid de el și i-a pus mâna pe umăr, forțându-le să se întoarcă. Mihail a tresărit, observând-o pe soție, și a închis rapid apelul, ascunzând telefonul sub haine. "Rita, de ce mă sperii așa?" s-a revoltat el. "Vrei să mă aduci din nou la un accident vascular cerebral, nu?" A ignorat răutatea soțului, a indicat cu capul spre sticla de șampanie și a întrebat cu un ton nemulțumit: "Ai băut alcool? Ai înnebunit? Nu ai voie să bei." "Unde erau doctorii?" El a făcut un pas înapoi, îndepărtându-se puțin de soție. "Ce te interesează?" a răspuns el cu dispreț. "Vreau și beau." Rita a simțit o înjunghiere în inimă și și-a pus mâna pe piept. "Ce spui? Nu ai voie să bei, Mihail." "Deloc." Mihail a râs cu dispreț. "Rita, doar nu face pe îngrijorata pentru mine. Amintește-ți, dacă nu erai tu, toate acestea nu s-ar fi întâmplat." A făcut un gest spre salon. "Nu mă deranja. De ce ai venit?" Dar Rita nu avea de gând să se liniștească. "Nu cumva doctorii îți permit să bei? De ce plătesc eu bani?" A ridicat ochii la cer și se pregătea să iasă din salon. "Mă duc să vorbesc cu ei." "Așa nu se poate." Se revolta ea, plecând, dar Mihail a reușit să o prindă de mână. "Nu am băut. Nu am băut." A început să se justifice. "Sticla nu este a mea. Am avut oaspeți." "Oaspeți?" S-a uitat la soț cu neîncredere. "Ce fel de oaspeți?" "Nu am băut." "Hai, respiră." Mihail a ridicat și el ochii la cer, dar totuși a făcut ceea ce i s-a cerut. "Rita, liniștește-te. Nu sunt idiot. Îmi prețuiesc sănătatea." Rita a respirat adânc, a mirosit și a exhalat greu. "Bine," a spus ea încet. "Slavă Domnului! Dar cine a băut șampanie aici? Și mirosul acesta din camera ta. Miros de parfumuri feminine. Mihail, cine a venit la tine?" Mihail a tăcut câteva secunde, care i s-au părut soției sale o veșnice. Apoi a răspuns cu încredere și claritate:
ridicându-și cu mândrie bărbia. Sora ta. Sora mea? Rita a râs. Ce spui, Mihail? Nici Marinca, nici Olga nu beau așa, mai ales în timpul zilei, în camera ta. Am întrebat, am răspuns, ce altceva vrei? A exhalat obosit și s-a întors la patul său, așezându-se pe margine. Ai venit să mă duci la capăt, nu? Un accident vascular cerebral nu ți-a fost de ajuns? Vrei să mă termin complet? Aștepți doar moartea mea. Rita a rămas pe loc. S-a uitat mult timp la fața soțului ei, iar în mintea ei era doar un singur gând. Cine ești tu, dracteia? Nu te mai recunosc. Deși Mihail revenise la formasa anterioară, părul său ras începuse din nou să crească, părea că nu mai era deloc omul pe care Rita l-a iubit cândva. Totul părea la fel, dar acum era ca și cum ar fi fost o persoană complet străină. Cineva necunoscut. Dur. Rita avea impresia că trupul lui rămăsese același, dar sufletul lui era deja complet diferit. S-a uitat mult timp în ochii lui, neputând găsi cuvintele potrivite pentru a răspunde. Replica următoare a spus-o încet și cu durere în voce. Ce spui, Mihail? Dar ce, nu-i așa? A răspuns el acid. Singura cauză pentru care m-ai adus în această stare este dorința mea de a muri repede. Nu găsesc alte motive. În ochii ei au apărut lacrimi de supărare. Ce spui? Eu mi-am investit toți banii în tratamentul tău. Plătesc pentru cea mai bună clinică din acest oraș, iar tu? Ce? Ai plătit? A scuipat Mihail aceste cuvinte. Nu uita că acești bani nu sunt ai tăi, ci ai noștri împreună. Afacerea este comună. Și, în general, mă gândesc serios să cer divorț. Rita a rămas din nou pe loc. Ar fi vrut să plângă din nou. Ar fi vrut să-l apuce de piept, să strige din toată gura. De ce? Dar s-a stăpânit, liniștindu-se brusc. Vrei divorț? S-a strâmtorat. Ce să zic, pentru Dumnezeu? Dar, după cum știi, conform contractului nostru de căsătorie, toată afacerea va rămâne la mine. La tine? A răspuns Mihail, dar s-a gândit imediat, frunțile încruntate. Mihail și Rita s-au căsătorit destul de devreme, când erau încă studenți, dar aveau totuși un contract de căsătorie. L-au încheiat după câțiva ani de viață comună, exact în momentul în care afacerea lor a început să aducă un venit bun. În contract era stipulat că, dacă unul dintre soți decide să divorțeze, iar celălalt se opune, întreaga afacere trebuie să revină celui din urmă. Această regulă a fost scrisă pentru cazul în care unul dintre soți ar înșela pe celălalt. În acest caz, înșelătorul trebuia să rămână fără nimic. Au fost prevăzute și alte câteva reguli. Dacă unul dintre soți prezenta dovezi ale infidelității celuilalt, întreaga afacere trecea la cel care a fost înșelat. A fost și a treia opțiune, în cazul în care ambii soți erau de acord cu divorțul. În acest caz, afacerea se împărțea în jumătate, iar divorțul se realiza pe baze paritare. Dar în momentul în care contractul a fost încheiat, nici Rita, nici Mihail nu se gândeau serios că asta se va întâmpla vreodată. Rita l-a măsurat pe soțul ei cu o privire arogantă. Ei bine, da, ce ai crezut? Ai decis să divorțezi fără motive întemeiate? Înainte. A sărit în picioare. Fără motive întemeiate, Rita? Ai fost pe cale să mă duci în mormânt. Nu este aceasta o cauză întemeiată? Și, de fapt, tu mi-ai fost infidelă. Conform contractului nostru, întreaga afacere trebuie să-mi revină. Nu ți-am fost infidelă, a spus ea înapoi. Este ușor de dovedit. Da? Și cum vei dovedi asta? Îl întrebăm pe iubitul tău? Dar el va fi de partea ta. Da, putem întreba. Și, de asemenea, voi arăta dosarul meu de muncă, unde este indicat că tot ce ai văzut este o minciună. De asemenea, am multe videoclipuri în care se vede clar că eu am fost doar o actriță. Nu ți-am fost niciodată infidelă. Și pot dovedi ușor asta, dar de ce ai decis să divorțezi tu, este o altă întrebare. Având în vedere că nu-ți voi da divorțul așa că decizi tu. Dacă vrei divorț, amintește-ți că vei pierde totul. Mihail a rămas pe loc, dar apoi a strigat cu voce tare. Ah, cât de mult m-a enervat! A început să se agite, lovind tot ce ieșea în cale. Tu mi-ai fost infidelă, infidelă. Tu trebuie să rămâi fără nimic, nu eu. Rita a privit isteria lui Mihail cu lacrimi în ochi.
O durea să vadă cum s-a schimbat. O durea să observe cum se comporta. S-a apropiat de el și i-a pus mâinile pe obraz. Te rog, liniștește-te, a spus ea încet. Nu trebuie să te stresezi după un accident vascular cerebral. Ia-te în mâini. El a respins brusc mâna ei și s-a întors spre fereastră, întorcându-se. De ce ai venit, Rita? M-ai adus la capăt. Asta e tot ce ai vrut. Atunci pleacă. A răspuns ea încet. Nu, Mihail, doar voiam să vorbesc cu tine. Despre ce? Despre noi, despre viitorul nostru. Înțeleg că acum mă urăști. Cum pot schimba asta? S-a apropiat de el din spate și a vrut să-i pună mâna pe umăr, dar nu s-a îndurat să o facă. Te iubesc și nu-ți voi da divorț nu pentru că vreau să te lipsesc de afacere, ci pentru că te iubesc și vreau să fiu cu tine, a spus ea încet și convingător. Te-am iubit, Rita, cu adevărat. Dar acum. A tăcut la jumătatea frazei. Pleacă, nu ai ce căuta aici. Ne vom întâlni mai târziu, atunci vom vorbi. Rita nu a găsit cuvintele potrivite pentru a răspunde. A părăsit camera lui în tăcere. Vizitându-și soțul, spera că va putea obține de la el măcar o picătură de sprijin. Sperase că el va găsi cuvintele potrivite, că în sfârșit o va ierta sau măcar îi va spune că o iubește. Dar din această conversație s-a simțit doar mai rău. A ieșit din spital și a stat în mașina ei, încercând să-și calmeze inima care bătea nebunește. În momentul în care a pornit mașina și se pregătea să plece acasă, atenția ei a fost atrasă de o mașină. Mașina îi era bine cunoscută. Din automobilul roșu a ieșit o femeie într-o rochie luxoasă. Se potrivea perfect cu culoarea mașinii, iar în mâinile ei se afla o mică poșetă, iar pe picioare, tocuri înalte. Rita a deschis gura de uimire. Ludmila, ce cauți aici? S-a gândit ea. A stat în mașină, observând acțiunile fostei prietene. Poate că s-a parcat aici și va merge în altă parte? S-a gândit ea. Dar suspiciunile ei s-au confirmat, iar Ludmila a intrat în spital. Fără să stea pe gânduri, Rita a decis să pună la cale o șmecherie, să se strecoare în clinică și să urmărească unde va merge colega ei de grupă. Așteptând să intre Ludmila, Rita a numărat câteva minute și a alergat după ea. Dând câteva bancnote fetei de la recepție, astfel și-a ascuns prezența în spital și s-a grăbit spre camera lui Mihail. S-a apropiat încet, neobservată, astfel încât să nu fie auzită. Din fericire, a descoperit că ușa camerei era întredeschisă, iar Rita s-a oprit neobservată lângă ea, dorind să asculte conversația dintre soțul ei și fosta prietenă. Deși Rita nu vedea ce se întâmpla, încerca să înțeleagă din sunete ce se petrecea acolo. Sunetul foșnitor al hainelor sugera că se îmbrățișau, sau poate nu. Începând să bănuiască ceva teribil, Rita și-a acoperit gura cu mâna, ascultând fiecare foșnet, dacă se îmbrățișau sau nu, nu știa. Dar după câteva minute au început în sfârșit conversația. Ce frumoasă ești! A spus Mihail Povernițca cu admirație. A tăcut puțin. Frumusețe! Ce bine îți stă această rochie! Mulțumesc, dragule! I-a răspuns Lucia, iar din tonul vocii se putea înțelege că zâmbea. Această rochie am cumpărat-o special pentru tine. Ei bine, ce mai faci? A întrebat ea. Sper că te simți mai bine? A fost Rita pe la tine? Rita? A întrebat Mihail fără interes. Da, a fost. Tocmai a plecat. Dumnezeule, cât m-a enervat. Lucia a râs. Ei bine, nu-i nimic, dragule, mai puțin de răbdat. În curând ne vom scăpa de ea. Auzind ultimele cuvinte ale Ludei, Rita și-a strâns și mai tare palma, gemând ușor de supărare. A încercat să se stăpânească, nevrând să-și dezvăluie prezența, și, ignorând lacrimile care îi curgeau din ochi, a continuat să asculte dialogul lor. Lucia, mă tem că nu e atât de simplu, a spus el cu o față posomorâtă. Tocmai am vorbit despre divorț și se pare că nu vom putea scăpa de ea. Cum adică nu vom putea? În vocea ei s-a auzit dezamăgire. Nu, trebuie să te străduiești. Și nu uita că din cauza ta m-am despărțit de soț. Din cauza mea? El a râs călduros. Dar nu mă învinovăți. Nu eu sunt de vină. Atunci cine e de vină? A întrebat ea. Te-a prins împreună. A înțeles că am un iubit și a cerut divorțul. Cine e de vină, dacă nu tu? Ei bine, tu, a răspuns Mihail, de exemplu. Tu ai fost cea care a decis să înșele.
Iar tu nu ai avut curajul. A râs. Ești la fel de infidel ca și mine. Ei bine, bine, ce mai e cu această Rita? Spune. În general, când a venit, i-am spus că voi cere divorțul, iar ea și-a amintit de contractul de căsătorie. Și, într-adevăr, nu voi putea să o lipsesc de partea ei din afacere, pentru că ea nu mi-a fost infidelă. Și nu există dovezi contrare. Se auzea cum Lucia se încruntă. Dar ce se întâmplă cu planul nostru trecut? Poate ar trebui să-l încercăm? Te referi la ziua când m-am deghizat în doctor și am folosit machiaj? Oh, nu știu, Lucia. Mă tem că acest plan nu va mai funcționa. De ce? A întrebat ea. Cum de ce? Atunci plănuiam să-mi schimb înfățișarea și să filmez intimitatea mea cu Rita, ar fi fost o dovadă că ea mi-ar fi fost infidelă. Și ce se întâmplă acum? Acum nu mai sunt sigur că între noi ar putea fi din nou ceva. Și ea va începe să pună întrebări dacă mă voi deghiza din nou în altcineva. Nu știu cum să procedăm. Chiar nu știu. A spus el cu tristețe. Rămâne doar ca ea să accepte divorțul. Astfel, vom împărți afacerea noastră pe jumătate și ne vom despărți liniștiți. Să-i dau jumătate din afacerea ta acestei nenorocite? Nu, mulțumesc. A strigat Lucia iritată, după care s-a auzit un sunet caracteristic, din care se putea înțelege că a lovit cu tocul de podea. Avem nevoie de toată afacerea. Nu știu cum, dar rezolvă repede această problemă. Rita stătea lângă ușă și nu putea să creadă ce a auzit. Se părea că Lucia și Mihail erau amanți, judecând după toate, nu de un an, iar tocmai din cauza lui Mihail s-a despărțit de ultimul ei soț, spunându-mi că nu se potriveau. Ce nenorocire! S-a gândit Rita, a rămas lângă ușă, incapabilă să se miște. Tot ce era drag ei s-a dovedit a fi o minciună. Mihail voia să o înșele. El o iubise de mult, s-a gândit ea. Nu se putea forța să intre înăuntru pentru a face un scandal și nu se putea forța să plece. A continuat să asculte, dar cuplul s-a liniștit. Judecând după sunetele caracteristice, Mihail o săruta pe Lucia. Rita a simțit o greață. Capul ei s-a învârtit și a simțit cum începe să-și piardă cunoștința. Neputând suporta să audă cum soțul ei o înșela literalmente la câțiva pași distanță, s-a întors repede și a plecat, fără să spună nimic. În acea seară, Rita nu și-a găsit locul. Se agita prin casă, încercând să se ocupe cu ceva, dar fiecare centimetru din apartamentul lor îi aducea aminte de el. Nu a reușit să adoarmă în acea noapte. Când soarele a răsărit și viața a început să se trezească pe străzile orașului, Rita a realizat că așa nu poate continua, era timpul să schimbe ceva. La început, voia să meargă direct la spital la Mihail. Voia să-l întrebe de ce a acționat așa. Voia să-l privească în ochi și să vadă în ei regret. Dar mai târziu s-a răzgândit să meargă la el, hotărând să aștepte să fie externat. Acolo, Rita plănuia să organizeze un adevărat spectacol. Era de așteptat ca la externare să vină și Ludmila. Dar după multe ore de gândire, a realizat că nici asta nu era o idee bună. Începând să gândească rațional, Rita a reușit să-și conștientizeze avantajul. Știa despre legăturile amoroase dintre Mihail și Luda, dar nu știa că ea era la curent cu asta. Nu înțelegând că acest fapt ar putea fi folosit, trebuia doar să obțină dovezi ale infidelității soțului. A decis să acționeze, dar curând a realizat că nu mai avea puterea pentru această răzbunare. Evenimentele din lunile anterioare îi epuizaseră toate forțele. Înțelegea că nu va reuși să se descurce cu Mihail și iubita lui. Fără să spună nimic nimănui în ziua în care Mihail urma să fie externat, Rita a decis că are nevoie de o vacanță. Ignorând totul și spunându-și fie ce fi, a cumpărat un pachet de vacanță în altă țară și a plecat, pentru a se recupera puțin și a-și gândi bine acțiunile viitoare. Rita a aterizat în Filipine. Instalându-se la hotel, primele câteva zile le-a petrecut în cameră. Din gândurile ei, nu voiau să plece aceleași întrebări. Nu cumva el nu m-a iubit niciodată? Nu cumva el se pregătea să mă înșele atât de urât? Se înnebunea gândindu-se constant la evenimentele din zilele trecute. Nu voia să creadă că Mihail era capabil de infidelitate, că era pregătit să o calomnieze și, mai ales, cu cine? Cu prietena lor comună Lucia. Rita nu putea și, mai ales, nu voia să creadă în ceea ce s-a întâmplat. Zi de zi, își amintea tot mai des de evenimentele din trecut. Se gândea la Mihail, la Lucia, la toți cei cu care au învățat odată. De cât timp Luda era îndrăgostită de Mihail.
De cât timp durează relația lor pe la spatele ei? La aceste întrebări nu avea răspuns. Dar acum, când totul a devenit clar, multe au început să-și găsească locul. Și modul în care se comporta Luda încă din timpul studiilor, și toate frazele ei fine la adresa Rita se chinuia cu aceste gânduri, practic nu-i dădea voie să respire liniștită. În momentul în care a început să se gândească la fiica Ludei, și anume că acea fetiță semăna prea mult cu Mihail, a realizat brusc că așa nu mai poate continua. Rita, în sfârșit, s-a adunat și a ieșit din cameră pentru a se distrage și a se bucura pe deplin de frumusețile locale. Primul lucru pe care l-a făcut a fost să se îndrept spre mare. Voia să inaleze mirosul proaspăt al mării, voia să uite de toate. S-a întins leneșă pe nisipul alb, lăsând razele soarelui să învăluie trupul. În această poziție, Rita a petrecut practic toată ziua, mutându-se uneori la umbră, iar în momentul în care se pregătea să se întoarcă în cameră, a fost brusc strigată de o voce masculină aspră. S-a întors și a rămas fără cuvinte. Spre ea se îndrepta cu încredere un tânăr înalt și musculos. Pielea lui strălucea sub razele soarelui apunând, iar mușchii îi jucau de fiecare dată când făcea un pas. În momentul în care s-a apropiat mai aproape, ea a ridicat capul cu fascinație, încercând să-i privească în ochii care păreau de culoarea mării, albaștri, adânci. Părea că în ei se zbătea un ocean liniștit. El i-a zâmbit larg, dezvăluind un zâmbet impecabil. "Vorbiți rusă?" a întrebat el. "Eu? Ce?" Dar cumva, prea rușinată de surpriză, a răspuns Rita, a continuat să admire acest bărbat și a uitat de tot ce o înconjura. Bărbatul a zâmbit și mai larg. "Cum mă bucur să aud o limbă maternă." A luat mâna ei în a lui și, ca salut, i-a sărutat încheietura. "Nu mă înțelegeți greșit. Pur și simplu. Pur și simplu sunt atât de bucuros să vă întâlnesc. Am realizat de departe că suntem concetățeni." Rita a râs, aruncându-și capul pe spate. "Da? Cum ați realizat asta?" "Ei bine." A râs jucăuș pe urmele ei. "Pentru că femeile noastre ruse sunt cele mai frumoase din lume, iar tu..." S-a rușinat. "Oh, îmi pare rău. În general, sunt foarte bucuros să vă cunosc. Eu sunt Anton, iar tu..." Rita a zâmbit călduros. "Și eu sunt bucuroasă să ne întâlnim. Să fiu sinceră, nu m-aș fi gândit că ești rus. Ești atât de bronzat, atât de... Nu, știam că nu ești filipinez. Ei sunt toți scunzi, dar nu mă așteptam că ești și tu rus." Bărbatul a zâmbit. "Da, înțeleg ce spui. Pur și simplu, trăiesc pe insule de 5 ani. Desigur, m-am bronzat, iar munca mea mă obligă să am un corp rezistent, așa că, probabil, arăt deja complet diferit." Rita l-a privit cu interes, apoi și-a înclinat capul. "Și cu ce te ocupi?" a întrebat ea. "Ești sportiv?" A râs. "Ei bine, se poate spune și așa. Sunt salvamar. Lucrez pe această plajă. De asemenea, învăț să fac surf și, în general, mă ocup cu multe lucruri." "Iar tu?" a zâmbit jucăuș. "Ce faci?" "Mă îndoiesc că ești și tu sportivă." S-a rușinat complet. "Cum ai știut?" a întrebat ea. Nu sunt sportivă. Cândva am fost gimnastă. Da, asta e în trecut. Acum sunt antreprenoare." "Ei bine, gimnastă, am ghicit aproape. Antreprenoare? Ce fel de afacere ai? Și de ce ai abandonat sportul?" "Trebuie să strălucești." "Eu nu am strălucit niciodată." A ridicat din numeri. "Am terminat școala de circ. Apoi, eu și soțul meu ne-am ocupat de organizarea de evenimente, așa că nu am avut niciodată mari succese sportive sau de circ, din păcate." "Ești căsătorită." El părea vizibil supărat. "Dar unde este soțul tău?" "Știți, eu am terminat și eu școala de circ." Iată, o întâlnire. Este destin." Rita a râs. Și într-adevăr, era destin. I-a răspuns. "Dar soț? Consideră că suntem divorțați. Căsătoria noastră a ajuns la sfârșit." Pe fața lui Anton a reapărut un zâmbet care se mai stinsese. "Îmi pare rău că mă bucur de divorțul tău, dar pur și simplu nu mă pot abține. Dacă ești liberă, pot să te invit undeva în seara asta? Mi-ar plăcea atât de mult să vorbesc cu o persoană aproape de mine în rusă." Ea a întins mâna aproape plângând și a făcut o față atât de drăguță,
încât Rita a zâmbit involuntar. Dar apoi s-a gândit serios. Desigur, acest tânăr îi era simpatic, dar era atât de tânăr, nu era sigură că ar trebui să înceapă o relație cu el. A întrebat cu delicatețe, astfel încât să nu-l supere. Anton, îmi pare rău, câți ani ai? El s-a încruntat. Desigur, voi răspunde, dar de ce întregi? Te temi că voi fi prea bătrân pentru tine? Rita a râs din nou. Ei bine, eu am aproape 45. Despre ce vorbești? De aceea mă interesez. Nu cumva sunt prea bătrână pentru tine? Anton a deschis ochii mari de uimire. 45? Nu cred. A râs. Și arăți de 25, nu mai mult. Rita a clătinat din cap. Ei bine, nu trebuie să exagerez. Voi, tinerii, credeți că 40 este deja bătrânețe. De fapt, nu este deloc așa. El a clătinat din cap. Nici vorbă. Nu cred asta. Eu personal am 38. Așa că nu-ți face gris. La vârstă suntem perfect compatibili. A zâmbit. Ei bine, atunci voi fi bucuroasă să petrec timp cu tine. El a zâmbit la rândul său. Ei bine, atunci hai. Anton și Rita au petrecut împreună o seară minunată, deoarece noua ei cunoștință trăia în Filipine de mai mulți ani, știa multe locuri interesante. Rita a fost fericită de această întâlnire. I s-a părut că exact asta îi era necesar acum. Așa cum s-a dovedit mai târziu, Anton era din același oraș ca și Rita și chiar a studiat la aceeași școală ca și ea, dar cu câțiva ani mai târziu. Începând din ziua întâlnirii lor, s-au văzut zilnic. Anton a convins-o pe Rita să vină la el la lecțiile de surf, iar ea a început să învețe această abilitate dificilă. Desigur, nu a reușit să se ridice pe placă mare imediat, dar pregătirea ei fizică excelentă și antrenamentele săptămânale nu au fost în zadar, iar ea a învățat practic din zbor. S-a dovedit că Anton a visat cândva să performeze pe scenă. După terminarea studiilor, a reușit chiar să lucreze într-un circ ambulant, dar o viață atât de dezordonată l-a plictisit rapid. Atunci s-a apucat de surf, deși departe de mări și oceane. A învățat pe valuri artificiale într-un centru special. Apoi a devenit antrenor și apoi s-a mutat în Filipine. În general, viața lui s-a dovedit a fi interesantă și chiar complicată. Era nu doar frumos și puternic, ci și bine educat și inteligent. Rita nici măcar nu observa că el era mai tânăr decât ea. Au continuat să comunice, dar între ei nu au avut loc relații romantice. Ea a pus imediat toate punctele pe i, explicându-i că acum nu era cel mai bun moment pentru a începe noi legături. În ziua în care Rita se pregătea să se întoarcă acasă, Anton i-a propus o afacere interesantă. El a fost cunoscut cu un ghid de turism vorbitor de rusă, care organiza excursii pe insulele din apropierea arhipelagului. Rita a fost de acord, deoarece astfel de distracții erau pe placul ei. Când barca urma să plece, Anton i-a spus cu mare regret că nu va putea naviga împreună cu ea, din cauza unor probleme de muncă. Dar el a insistat ca ea să plece singură. Ridicând din numeri, Rita a fost de acord. După ce s-au înțeles să se întâlnească după excursie, el a condus-o personal și a așezat-o la bord. Barca s-a dovedit a fi mică, iar ghidul prietenos, cu un zâmbet strălucitor, le-a prezentat tuturor pasagerii, iar ei au pornit împreună la drum. Împreună cu Rita nu au fost atât de mulți oameni pe cât se aștepta. O familie formată dintr-o fetiță de aproximativ 8 ani, tatăl și mama ei, o tânără pereche și, în esență, Rita însăși. La început, ea a fost sceptică în legătură cu această excursie, dar apoi, văzând în fața ei întinderile Mării Filipine, nu putea să creadă că totul era real și nu doar o imagine de fundal pe desktopul computerului ei. Toate insulele care se zăreau în depărtare erau pur și simplu fascinante, iar culoarea azurie a apei atrăgea, nepermițându-i să-și abată privirea. Peștii tropicali colorați înotau în grupuri, speriați de barcă, în haos. Țărmul se îndepărta tot mai mult, părea că se micșorează. Și abia acum Rita părea să realizeze cât de mici și neimportante erau toate problemele ei în comparație cu lumea imensă. Vegetația densă a insulei celei mai apropiate, pe care barca se îndrepta, dădea viață peisajului, iar Rita a reușit să se gândească că acest loc era cumva magic, ca și cum ar fi fost viu. Țestoasele marine înotau pe lângă ei, iar palmierii înalți și măreți care creșteau pe insulă păreau faruri. Se părea că trebuie să fie speciale și magice, că de la ele spiritele insulelor veghează asupra celor care pășesc pe pământul lor sacru. Rita s-a cufundat în gânduri despre acele triburi care trăiau pe unele dintre aceste insule.
Se întreba dacă au probleme asemănătoare, dacă indigenii suferă din cauza trădărilor, dacă au conștiința împovărată, dacă se îngrijorează din cauza relațiilor din familiile lor, din cauza diverselor probleme cotidiene. Gândurile acestea o ajutau pe Rita, îmbunătățindu-i starea morală. În cele din urmă, cât de important este ce se întâmplă într-o mică familie, când în jur există o lume imensă și magică, când această lume este atât de frumoasă și diversă, când peștii colorați înoată pe lângă, briza mării îi lovește fața, iar undeva în depărtare cresc flori minunate. Rita a realizat că toate problemele pot fi depășite, e important doar să respiri adânc și să privești cu atenție în jur. Când a terminat cu propriile gânduri și a decis să se bucure pe deplin de excursie, a simțit că se întâmplă ceva ciudat. I s-a părut că în jur s-a întunecat, iar razele soarelui care, cu doar 5 minute în urmă, o îmbrățișau cu bâlândețe, nu o mai încălzeau. A ridicat capul și primul lucru pe care l-a observat a fost o mare turmă de păsări neobișnuite, pe care nu le mai văzuse înainte. Acele păsări, simțind ceva, zburau repede spre depărtare, dându-i de înțeles că se întâmplă ceva rău. Când Rita a ridicat capul și a observat că cerul, cândva albastru, începea să fie acoperit de nori întunecați de furtună, s-a uitat cu atenție la vecinii ei din barcă. I s-a părut că în ochii lor se citea o frică adevărată. A îndreptat privirea spre ghid, dar și el părea speriat și ca și cum nu înțelegea nimic. Toate privirile lor erau îndreptate spre ceva din spatele ei. Atunci, tremurând, a decis să se întoarcă și, văzând ceea ce priveau atât de intens pasagerii bărcii, inima ei a sărit câteva bătăi. S-a întors înapoi și s-a adresat ghidului. Ce se întâmplă?" a întrebat ea speriată. Ghidul a îndreptat o privire goală spre Rita, ochii lui ardeau de groază. A început să se învârtă într-un mod ciudat, neștiind unde să-și oprească privirea. A întrebat-o din nou, fără legătură. Ce? Și s-a uitat din nou înapoi. Se părea că nu înțelege ce voiau de la el. Rita a simțit cum frica începe să-i umple tot corpul. Ce se întâmplă? A întrebat ea cu insistență. Norii acoperă cerul, se pare că și vântul se ridică. Poate să ieșim pe mare în astfel de vreme? S-a uitat cu reproș la interlocutorul ei. Ei bine, nu tăcea, trebuie să ne întoarcem urgent. El a zâmbit cu o oarecare vinovăție. Furtuni? Nu promiteam. Nu știam. Vremea ar trebui să fie excelentă, iar eu nu sunt idiot. M-am consultat cu prognozele. Asta va trece acum, a spus el fără prea multă încredere. Rita s-a întors din nou pentru a privi cerul de un violet închis din spate. Probabil că era doar imaginația ei, dar i s-a părut că de pe țărm se auzeau țipete de groază. Se făcea din ce în ce mai întuneric, iar vântul începea să urle înfricoșător. În aer, ca prin magie, zburau diverse obiecte. Era gunoi, lucruri personale ale turiștilor, diverse resturi. Se părea că erau împinse de pe țărm de un uragan care se apropia. Rita a strigat, fără să-și mai aducă aminte de sine, întoarceți-vă spre insulă. Acolo e mai sigur. Haideți, mai repede. Ghidul striga ceva înapoi. Marinarii urlau, căpitanul se sprijinea cu toată puterea pe timonă, iar turiștii strigau atât de tare încât cuvintele nu se mai înțelegeau în vuietul vântului. Uraganul se dezlănțuise cu adevărat. Oamenii erau literalmente dezbrăcați de haine, gențile și tot ce nu era prins la bord erau duse în mare. Vântul devenise ca un gheață, arzător. Îi bătea cu o forță atât de mare încât îi suna în urechi. O idee teribilă și înfricoșătoare i-a venit în minte Rita. Se părea că acesta era sfârșitul. Pe cer au apărut primele fulgere care explodau în întuneric. Vântul urla atât de tare încât a înghițit și țipetele și tot ce era în jur. O fetiță mică, care stătea foarte aproape de ea, se agăța de mâna tatălui ei, strigând disperată, dar vocea ei nu se auzea. Mama ei, înspăimântată, flutura mâinile, strigând ceva soțului ei. Pe fața ei se putea citi o frică autentică. Doar cuvintele acelui băiat care stătea lângă Rita au reușit să ajungă la ea. Cu o voce sălbatică, aproape animalică, striga, fără să-și păstreze gâtul, în engleză: vom muri cu toții. Vestele de salvare. Și deja picăturile grele ale unei ploi tropicale au început să bată pe suprafața mării, iar primele valuri înfricoșătoare au început să se ridice. Se apropia un adevărat tsunami. Paleta de culori a frumuseților locale s-a schimbat instantaneu. Acum totul nu mai era albastru, verde și liniștitor strălucitor. Lumea s-a transformat brusc într-una întunecată, înfricoșătoare și mortală.
Primul val uriaș, din fericire, a trecut undeva în depărtare. Rita a observat cu câtă viteză nebună se îndrepta spre țărm, ca și cum ar fi vrut să distrugă tot ce era viu acolo. Vântul urla, fulgerul strălucea, iluminând tot acel groaznic peisaj care se înghețase pe fețele oamenilor. Căpitanul, așa cum s-a dovedit, nu știa deloc să manevreze barca. Văzând cum încerca fără succes să o îndrept spre țărmul insulei, Rita s-a ridicat de pe locul ei și a încercat să se apropie de el. Se agăța de marginea bărcii și se târa înainte, centimetru cu centimetru. În cele din urmă, cu un salt, s-a ridicat, a apucat timona și a fost pe punctul de a cădea peste bord. A fost imposibil să îndrept cursul. Forța naturii s-a dovedit a fi mult mai puternică decât eforturile omului. Cu un gest al mâinii, a arătat și a strigat către tânărul și tatăl fetiței, deși să strige era aproape inutil. Toți aici! Ajutați să îndreptăm timona! Dar nimeni nu a reacționat la apelul ei. Băiatul părea că și-a pierdut mințile din cauza a tot ce se întâmpla, iar tatăl își strângea familia în brațe. Rita încerca să facă ceva, dar uraganul care s-a abătut asupra turiștilor neajutorați s-a dovedit a fi mai puternic. La un moment dat, a realizat că nu mai încerca să lupte cu cursul bărcilor tremurânde. A înțeles că se agățase de timonă doar pentru a nu fi purtată de vânt în apă. Toți au țipat, dar sunetul părea că nu există, iar fețele în lumina fulgerului erau mai albe decât creta și pline de groază. În momentul în care Rita i s-a părut că mai există o șansă de salvare, a observat ceva teribil. Dintr-o depărtare îndepărtată, se îndrepta spre ei un val uriaș. Desigur, nu putea evalua întreaga sa amploare, dar i s-a părut că acest val era de dimensiunea unei mari clădiri. Rita, udă până la piele, se agăța cu ultimele puteri de timonă și, înspăimântată, ca hipnotizată, privea spre moartea ei. Când privirea ei, pentru o clipă, s-a desprins de viziunea terifiantă, s-a întâlnit cu privirea ghidului și a înțeles, nu există nicio șansă. Toți pasagerii bărcii nu puteau decât să privească cu groază inevitabilul sfârșit. În momentul în care valul s-a apropiat mai aproape, a acoperit întregul orizont. Cu o forță pe care o poate avea doar o furtună furioasă, valul a acoperit brusc mica barcă, fundul ambarcațiunii s-a crăpat în două și toți s-au trezit, Dumnezeu știe unde. Ce s-a întâmplat mai departe, Rita nu-și mai amintea. Probabil că nu ar fi vrut niciodată să-și aducă aminte de așa ceva. Își amintea doar frica lipicioasă care i-a acoperit din interior întreaga ființă. Își amintea acea groază inimaginabilă care s-a așezat în sufletul ei. Apa mării era nemiloasă. Umplea totul, încercând să pătrundă în cele mai adânci colțuri ale plămânilor ei. O ustură ochii, aerul se termina. În momentul în care a realizat că nu va supraviețui și a acceptat moartea iminentă, dintr-o parte îndepărtată s-a auzit o voce. Aproape fără să vadă și fără să înțeleagă, s-a întors. Acolo, în depărtare, era un copil. Acea fetiță care a mers în această excursie terifiantă împreună cu Rita, apoi, când Rita își amintea de acel moment, i se părea că în astfel de condiții nu ar fi auzit vocea ei. Tunetul și fulgerul umpleau tot spațiul, vântul urla ca un animal sălbatic, iar ploaia care lovea corpul ei acoperea totul, dar totuși a auzit vocea acelei fetițe. Rita s-a gândit adesea că acea voce a venit la ea din adâncurile propriei sale minți, nu din marea furioasă. Văzând că copilul este în pericol, Rita a depus toate eforturile pentru a-l salva. În ciuda durerii teribile din tot corpul, a înotat în direcția din care se auzea țipătul înfricoșător al copilului, iar după câteva secunde, pe gâtul ei s-a agățat un trup mic și imobilizat. În momentul în care fetița a observat ajutorul care se apropia, a leșinat. Rita nu-și amintește cum a reușit să iasă la suprafață. Poate datorită pregătirii sale fizice bune, sau poate spiritele insulelor au ajutat-o, sau poate a avut noroc și valurile au dus-o la țărm. În orice caz, doar aceste două au reușit să supraviețuiască. Rita a deschis ochii, nu a înțeles imediat unde se afla. O durere de cap o chinuia, toate mușchii o durea, nu putea nici măcar să realizeze amploarea a tot ce s-a întâmplat. I se părea că totul a fost doar un coșmar. Strângându-și forțele, s-a ridicat, s-a așezat. Primul lucru care i-a atras atenția a fost cerul albastru strălucitor. I se părea că nimic rău nu s-a întâmplat. A fost doar un vis, s-a gândit Rita pentru o secundă. Dar ceea ce a observat imediat după aceea spunea contrariul. În jurul ei erau resturi, probabil ale acelei bărci pe care naviga, doborâte de furtună, trunchiuri groase de palmieri pluteau în valurile tulburi. Undeva în depărtare, în marea care aproape se liniștise,
se zăreau numeroase obiecte întunecate. Rita a tremurat când și-a imaginat ce ar putea fi acele contururi neclare. Undeva a observat un șezlong rupt în două, iar pe o palmă înaltă se agăța o bucată de țesătură. S-a ridicat în picioare, s-a inspectat corpul. Toate picioarele erau pline de vânătăi și zgârieturi, iar fiecare os din corp o durea. Întreaga plajă pe care s-a trezit era acoperită cu resturi ale unor vieți străine, care rămăseseră ca un memento atât de neînsemnat. Din fericire, undeva în depărtare a observat o geantă. Apropiindu-se, a ridicat-o, a luat-o în mâini și a început să o inspecteze cu atenție. Geanta era ruptă pe alocuri, îmbibată cu apă sărată, dar conținutul ei, din fericire, nu dispăruse complet. A deschis geanta și, văzând o sticlă cu apă potabilă, a realizat că pur și simplu moare de sete. După câteva înghițituri mari, s-a oprit brusc. Evenimentele furtunii au năvălit instantaneu memoria ei, iar ea a început să-și amintească, deși și-ar fi dorit să golească întreaga sticlă. Și a reușit să se forțeze să se oprească, lăsând în ea aproximativ jumătate, și a început să se uite cu atenție în jur. I-a venit în minte acea fetiță pe care Rita, așa cum i se părea, reușise să o salveze. A pus apa înapoi în geantă și, agățând-o de umăr, s-a uitat din nou în jur. Abia acum a observat că se afla pe o insulă mică, o insulă pe care nu o cunoștea. O frică sălbatică o cuprinse, cine știe cine sau ce trăiește pe această insulă. A înghițit greu, dar totuși a făcut primul pas, îndreptându-se în adâncul vegetației. Căci undeva acolo ar putea fi o fetiță mică și speriată, care nu înțelege nimic. Rita s-a strâns cu forțele și a strigat cât a putut. Fetiță! Fetiță! Aici! A chemat-o pe micuța salvată. După un timp, spre bucuria ei incredibilă, a auzit cum undeva în tufișuri înalte s-a auzit un foșnet. Fetiță dragă, ești tu? A întrebat ea cu precauție. Pentru o fracțiune de secundă, foșnetul s-a oprit, dar apoi din tufișuri a apărut o față mică, speriată, plină de frică, cu totul învinețită. Dar unde e mama? A întrebat fetița încet și plângând. Unde e tata? Nu pot să-i găsesc. Lacrimi i-au apărut în ochii Ritei. Oricât de mult și-ar fi dorit să se întoarcă, probabilitatea ca părinții acestei fetițe să fi supraviețuit furtunii era foarte mică. A dat din cap, încercând să alunge gândurile triste, și a încercat să zâmbească pentru a nu o speria pe fetiță. Nu i-am văzut încă. Hai să încercăm să-i găsim împreună. Cu aceste cuvinte, Rita și-a întins mâna înainte. Fără să stea pe gânduri, fetița a dat din cap și a ieșit din tufișuri. Din hainele ei aproape că nu mai rămăsese nimic. Părul ei era zbârlit de apa sărată și de furtuna nemiloasă. Picioarele și mâinile îi tremurau vizibil. Rita a întrebat. Ce ai făcut în tufișuri, draga mea? Nu cumva te-ai ascuns? Fetița s-a uitat speriată la Rita. Nu poate. Mi s-a părut doar că am văzut aici niște oameni ciudați. Oameni? Rita s-a speriat vizibil, dar a încercat să nu arate asta copilului. Ai făcut bine. Apropo, cum te cheamă? Mira, a răspuns ea. Miroslava. Iar voi cine sunteți? Cum mi-ați găsit? Eu sunt Rita, sau poți să-mi spui Rita, cum îți va fi mai convenabil. A zâmbit larg. Te-ai ascuns bine, Mira, cu greu te-aș fi găsit singură, dar cum știam că ești pe undeva, m-am străduit foarte mult. Din fericire, acum suntem împreună, sunt sigură că ne vor salva curând. Mira s-a oprit pe loc, înghețată de frică. Ne vor salva, a repetat ea cuvântul teribil. Dar unde suntem? Ce s-a întâmplat? Aproape că nu-mi amintesc, a spus fetița cu tristețe. Rita se încruntă. Noi? Suntem pe o insulă. Mira, nu te îngrijora. Doar am nimerit într-o furtună, dar, din fericire, am supraviețuit. Și acum totul va fi bine. A luat fetița de mână și a tras-o după ea. Hai, să mergem spre țărm. În furtună? A întrebat ea nesigură, luând-o pe Rita de mână. Îmi amintesc că m-am urcat în barcă cu părinții. Ei au supraviețuit și ei. Nu? Ei sunt pe undeva aproape? Desigur, a răspuns Rita, înghițind lacrimile. Înțelegea, desigur, că un astfel de rezultat al evenimentelor era puțin probabil. Dar și-ar fi dorit foarte mult să creadă în asta. Ar fi vrut să creadă că furtuna aceea nu a luat cu sine vieți omenești. Ar fi vrut să creadă că toți turiștii au supraviețuit.
Când au ajuns la țărm, Rita și-a amintit de geantă. Decidând să încerce să o distragă pe fetiță de gândurile despre părinți, a scos de acolo o sticlă cu apă. Mira, aproape că am uitat. Probabil că ți-e sete? Miroslava a privit cu atenție sticla de apă murdară de nisip. Vreau, dar nu pot bea din ce e străin. Rita a dat din cap. Acum poți. Bea, îți va face bine. A înghițit cu greu. Totul va fi bine. Mira și Rita, reușind să devină prietene, au petrecut întreaga zi următoare împreună. După ce au cercetat cu precauție întreaga insulă, au descoperit că erau complet singure. Pe de o parte, nu putea să nu-i bucure. Nu erau triburi sălbatice pe insulă. Dar, pe de altă parte, asta însemna că era foarte puțin probabil ca toți să fi reușit să supraviețuiască. Cele 2 zile pe care le-au petrecut pe insulă le-au dat senzația că s-ar fi simțit ca ultimii oameni de pe pământ. Au adunat fructe locale pentru a-și potoli foamea apăsătoare. Și Rita a decis chiar să încerce să fie pescar. În acea geantă pe care o găsise pe țărm, a descoperit un mic cuțit de buzunar. Găsind un băț gros de la un copac, a ascuțit un capăt și a plecat la vânătoare de pește. Din fericire, a reușit să facă asta. Peștele era din abundență aici, iar a prinde pește cu o suliță s-a dovedit a fi nu atât de greu. Când seara s-a apropiat, iar Mira și Rita și-au încheiat căutările, s-au așezat pe țărm, privind cu speranță la orizontul mării liniștite. Rita a avut senzația că soarta le-a fost favorabilă. Căci în geantă a găsit și chibrituri impermeabile. Probabil că un turist a anticipat un astfel de rezultat și s-a pregătit din timp pentru orice, adunând o geantă pentru supraviețuire. Din păcate, nu i-a fost de folos. Datorită acestor chibrituri, precum și resturilor de barcă aduse pe țărm, Rita a aprins un foc. Pe acesta au reușit să frige peștele prins de Rita, înfășurându-le în frunze de palmier. După o astfel de cină, când micuța Mira adormise deja, obosită după o zi lungă, Rita i s-a părut că a observat ceva pe orizont. S-a ridicat în picioare, strângându-și ochii. Soarele era deja aproape apus și era greu de distins, dar Rita era sigură, în curând vor fi salvate. Fără să stea pe gânduri, a alergat spre țărm, fluturându-și mâinile și strigând din toate puterile. Suntem aici! Suntem aici! În depărtare a apărut un punct. La început, Rita nu a fost sigură că a înțeles corect, dar mai târziu, când punctul s-a apropiat, s-a convins că era o barcă și a continuat să strige cât a putut. Ajutați! Salvați-ne! Suntem aici! Dar, evident, nava era prea departe pentru a auzi strigătele ei. Când s-a întors mai aproape de foc și, sub privirea îngrijorată a Mirei, care se trezise din cauza strigătelor ei disperate, a început să se gândească intens la ce altceva ar putea face. Mira s-a întins somnoros. Rita, ce ai? A întrebat ea, căscând. De ce strigi atât? Ce ai văzut? Probabil că ți s-a părut. Am cercetat insula. Suntem complet singure. Rita continua să se încrunte. Avem nevoie de ceva care să le atragă atenția. A arătat cu mâna în direcția în care plecase barca. Mira, acolo erau oameni. Ar fi putut să ne salveze. Fetița s-a ridicat în picioare, s-a uitat cu atenție la orizont. Rita, a strigat ea. Dar nu vor observa focul nostru? Se pare că se îndreaptă deja spre noi. Ne vor salva curând? A întrebat ea cu speranță în voce. Focul, exact. S-a bucurat Rita și a sărit din nou de pe loc, alergând în adâncul vegetației. Acolo a cules imediat multe crengi și frunze, tot ce putea arde. A aruncat tot ce a găsit în foc, apoi a adăugat câteva frunze mari verzi pentru a produce mai mult fum. Focul a prins din nou putere, iar din frunzele umede a început să se ridice un nor de fum gros și toxic. Rita s-a așezat lângă foc, a luat-o pe Mira de mână și a început să aștepte salvarea. Din păcate, nu mai putea face nimic altceva. După un timp, așteptările ei s-au împlinit. O mică barcă de salvare s-a apropiat de țărm, iar din ea, cu o viteză nebună, a ieșit o figură masculină robustă. Cum sunteți? Sunteți bine? Striga o voce joasă de bărbat în rusă curată. Când posesorul ei s-a apropiat, Rita a reușit să-i distinge fața cunoscută. Anton. S-a aruncat în brațele lui. Știam că ne vor salva. Anton o examina cu uimire pe Rita și pe Mira. Rita, cine este aceasta? A respirat adânc. Doamne, cât de fericit sunt că ești bine.
Te-a strâns la pieptul lui. Am crezut că tu, a tăcut, neavând curajul să continue, continuând să o strângă puternic la el. Anton a rostit din nou numele lui și a privit în jos. După câteva secunde, s-a îndepărtat de el și s-a apropiat de Mira, îmbrățișând-o. Anton, părinții Miroslavei, unde sunt ei? Au fost împreună cu noi în acea barcă. Sper că au reușit să fie salvați? Auzind despre părinții fetiței, Anton s-a făcut vizibil mai sumbru. Miroslava, nu? S-a așezat în fața fetiței pe vine. Hai, te voi conduce la bord. Desigur, Mira nu înțelegea nimic. Toate aceste situații au epuizat-o atât de mult, încât nu mai putea găsi în sine forța pentru vreo emoție. Rita a mers în spatele ei, iar inima ei se strângea de durere. Judecând după aspectul și tonul lui Anton, a înțeles că părinții și fetița nu mai erau în viață. Miroslava și Rita au urcat în barcă. Pe bordul ei, în afară de ele și câțiva salvatori, erau și câțiva oameni care, la fel ca și ele, au suferit în timpul furtunii. Toți răniții au fost duși la spital. Așa cum s-a dovedit, fetița Mira a suferit destul de mult în timpul furtunii, pur și simplu nu simțea durerea din cauza șocului, așa că a trebuit să rămână în clinică pentru o perioadă nedeterminată. Rita, așa cum s-a dovedit, a suferit mult mai puțin. În afară de câteva vânătăi și coaste foarte dureroase, nu a avut alte leiuni. După examinare, a fost lăsată să plece, fiind trimisă înapoi la hotel. Într-un altul, desigur, deoarece de la locul unde locuia nu a mai rămas aproape nimic. Inima Ritei se rupea de durere. Uitase deja să se gândească la Mihail, uitase și de trădătoarea vicleană Ludmila. Îi părea mult prea rău pentru micul orfan Mira. Îi era durere pentru ea, nu pentru sine. Din fericire, chiar la ușa spitalului s-a aflat Anton. A văzut starea femeii și a înțeles imediat că avea nevoie de sprijin prietenesc. După tot ce a trăit, Rita nu voia categoric să rămână singură, așa că l-a invitat pe Anton în camera ei. A plâns mult pe umărul lui, povestindu-i despre trăirile ei. El o mângâia bâlâând pe cap și promitea să facă tot ce era în puterea lui pentru a o ajuta cumva. După multe ore de discuții, Rita nu s-a mai putut abține. Anton era un bărbat frumos și s-a apropiat de el, uitând de tot într-un sărut pasional. Acea noapte s-a dovedit a fi cea mai bună din viața ei. După atâția ani de căsnicie, uitase deja ce înseamnă să fii în brațele unui bărbat care te iubește sincer. Dar dimineața, rușinată, l-a rugat să părăsească dormitorul ei. Desigur, îi plăcea, dar nu vedea un viitor împreună cu el. Restul vacanței și l-a petrecut căutând rudele Miroslavei. Așa cum s-a dovedit, fetița a rămas complet singură. Atunci Rita a luat o decizie extrem de importantă. A decis să o adopte pe nefericita fetiță, luând-o sub tutela ei. Deoarece fetiței nu-i mai rămăsese niciun alt ruda apropiat, în afară de un bunic bătrân, care era deja aproape în demență senilă, perspectiva de a ajunge într-un orfelinat se contura pentru Mira. Rita s-a întors în țara natală, aproape fără a-și aminti de viața ei veche. A investit multă energie și timp pentru a aduna toate documentele necesare și a-o adopta pe Mira când totul a fost gata, s-a dus să o ia pe fetiță și a adus-o acasă. Temporar, Rita a locuit în apartamentul pe care l-a moștenit. În casa în care a locuit odată cu Mihail, nu s-a mai întors. Când viața ei a devenit puțin mai liniștită, a realizat că era timpul să divorțeze. Dar starea ei de sănătate lăsa de dorit. Imediat după vacanță, a câștigat mult în greutate și a început să se umfle. Totul era din cauza stresului. A decis Rita, strângându-și toată voința în pumni, s-a dus la apartamentul pe care îl împărțea cu soțul ei. În acele luni lungi în care Rita a fost plecată, el nu a încercat nici măcar să o caute. Afacerea lor a început să scadă. Se pare că, după externare, Mihail nu s-a gândit să revină la muncă. Probabil că a decis că Rita se va ocupa de tot, ca și înainte. Iar ea mergea la el cu un scop clar, să se înțeleagă în privința divorțului și să împartă afacerea pe jumătate. Nu-l mai iubea pe acest om, nu mai voia să-l vadă lângă ea. Mihail a acceptat divorțul ușor și repede. În cele din urmă, a recunoscut că avea o relație cu Ludmila de mai bine de 3 ani. Această informație a fost primită de Rita rece, fără emoții, după tot ce a trăit. Trădarea soțului îi se părea un lucru nesemnificativ și lipsit de importanță. Au divorțat destul de repede, căci nu au mai fost dispute, și au împărțit bunurile și afacerea. Rita a înțeles că de acum nu mai voia să se ocupe de sărbători și și-a vândut partea. Apoi a vândut apartamentul pe care l-a moștenit și,
Adăugând la acești bani ceea ce a obținut din vânzarea bunurilor comune cu fostul soț, a cumpărat o casă mare la țară și a pus deoparte câteva economii în contul ei bancar. Nu știa ce ar dori să facă în viitor și a decis să lase această întrebare pentru mai târziu. Rita și Mira s-au mutat în noua lor casă și au început să trăiască cu adevărat fericite. Totuși, problemele Ritei nu s-au terminat, căci cu fiecare zi se simțea tot mai rău. De la momentul în care s-a întors din vacanță în ținuturile natale, au trecut deja aproximativ 3 luni, a câștigat mult în greutate, iar umflăturile nu păreau să scadă. Dar schimbările din organismul ei nu s-au oprit aici și, îngrijorată pentru sănătatea ei, căci acum era responsabilă de Mira, s-a dus la doctor. După ce a trecut prin majoritatea examinării, medicii, ca unul, o trimiteau la ginecologie. În răspuns la aceasta, Rita doar se ferea, iar la sugestia că ar putea fi însărcinată, râdea în fața lor. Sunt sterilă, răspundea ea, nu pot avea copii. Dar medicii erau insistenți, iar surpriza ei a fost imensă când s-a dovedit că era, de fapt, însărcinată în a 11-a săptămână, în ciuda diagnosticului ei anterior. Sarcina ulterioară, după o anumită corecție medicală, a decurs ușor. Au trecut încă câteva luni. Viața ei cu Mira decurgea ca pe roate. Fetița a fost transferată la o școală locală. Se ocupa cu plăcere de dansuri sportive. Într-o zi de iarnă, înzăpezită, la Rita era în vizită sora ei mai mică, Marina. Femeile s-au așezat în camera de zi spațioasă, savurând un vin fiert aromat și fără alcool și discutând despre toate cele. Deci, ce se întâmplă cu tatăl copilului tău? Hai să povestești, a spus brusc sora Marina, lăsând cana pe masa joasă. Nu te gândești să te întorci pe Filipine și să-i spui totul? Rita a râs. Nu, desigur. În situația mea. Și de ce mi-ar trebui asta? S-a uitat nedumerită la interlocutoare. Marina, nu am nevoie de un bărbat. Mă descurc singură. Înțeleg, dar nu are el dreptul să știe că va deveni tată în curând? Este la fel de părinte ca și tine. Hai, lasă-mă. A făcut un gest cu mâna. Crezi că îi pasă? E tânăr, frumos, surfer. De ce i-ar trebui un copil? S-a obișnuit să trăiască ușor și liber. Marina a dat din cap. Nu e bine să gândești așa, surioară. Știi, toată lumea avea exact aceeași părere despre tine, că ești liberă, vântură, iresponsabilă, iar tu ai adoptat o fetiță și acum aștepți un copil. Poate că surferul tău liber nu este deloc împotriva vieții de familie? Te-ai gândit la asta? Cum vrei, dar eu cred că ar trebui să-i spui. Nu voi spune nimic nimănui, a răspuns Rita, cu atât mai mult, cum să-l găsesc și în general. Eu însămi nu înțeleg cum am ajuns în această situație. Este o adevărată poveste de dragoste de vacanță. Știi, nu mă așteptam la așa ceva de la mine, dar este totul spre bine. Îmi imaginez ce frumos va fi fiul meu. Marina a zâmbit călduros. Se pregătea să spună ceva în plus, dar sunetul de la poartă a întrerupt-o. Sora s-a uitat la Rita, care era puțin mai groaie, asemănătoare cu un hipopotam, a zâmbit și s-a ridicat de pe scaun. Stai, mă duc eu să văd cine e. Rita a zâmbit recunoscătoare. Mulțumesc. Chiar mi este greu să merg. Rita s-a gândit la ceva în așteptarea surorii, privind pe fereastră la fulgi mari de zăpadă și visând la întâlnirea iminentă cu propriul ei copil minunat. După câteva minute, pe pragul camerei de zi a apărut Marina, puțin agitată și chiar ușor derutată. Rita s-a încruntat. De ce ești atât de agitată? A întrebat ea. Din nou, spameri oferind tot felul de prostii. Și atunci, din spatele ușii, a apărut o mare figură masculină, un bărbat bronzat, incredibil de frumos, purtând o pălărie ridicolă și un palton lung, zâmbind larg, ținând în mână un buchet splendid de trandafiri roșii. Rita pur și simplu nu-i venea să creadă ochilor. Anton? S-a mirat ea. Ce? Ce faci aici? El a ignorat întrebarea ei, a intrat în cameră, a trecut pe lângă Marina, care deja strălucea, și a întins Rita buchetul. Nu am putut uita acea noapte. Ești cea mai bună femeie din această lume și am renunțat la tot pentru a te găsi. Apoi, și-a îndreptat privirea către burtica ei mare, acoperită cu o pătură caldă. Doamne! S-a minunat el. Dacă înțeleg bine, acest copil a tăcut întrebător. Este al tău, cu siguranță. A confirmat Rita bănuiala lui. După nașterea fiului,
Rita și Anton s-au căsătorit. Anton a lăsat insulele îndepărtate și s-a mutat în orașul natal pentru familia lui. Așa cum s-a dovedit, locuind pe insule, a reușit să economisească o sumă considerabilă de bani și cu aceștia a deschis o școală de surfing. După nașterea copilului, Rita s-a întors rapid la forma ei anterioară și, după multe insistențe din partea soțului, a decis totuși să-și îndeplinească visul. S-a hotărât să iasă pe scena de circ ca acrobat cu un număr solo. Nu imediat, dar totuși destul de repede s-a făcut remarcată și a prins câteva raze de faimă, iar apoi, evaluându-și rațional forțele, a plecat să lucreze ca antrenor. Cu banii rămași după vânzarea afacerii, a cumpărat o vilă pe Filipine. În fiecare iarnă, familia petrecea acolo, surfând, relaxându-se și înotând în mare. Așa că, la o vârstă mai înaintată, Rita a întâlnit în sfârșit soarta ei adevărată. Ritei i-au trebuit mulți ani pentru a înțelege o simplă adevăr. Indiferent cât de teribile ar părea problemele unei persoane, ele se estompează în fața cât de mare este lumea noastră. Indiferent cât de mult pare că totul este pierdut, că întreaga lume s-a prăbușit, aproape totul și întotdeauna poate fi supraviețuit sau schimbat în bine.